Salutare, Daniel! Bine Bună ai venit seara, la salut! marginea... Salut! Bine ai venit la marginea lumii! Noi suntem toți, Bine te-am amândoi suntem găsit! la niște margini de lume. Eu la Suceava, tu ești la Tecuci. Și ca să vezi potrivirea când tu te cuci într-una dintre interpretările mai vechi de origine pecenego-cumane, înseamnă margine sau capătul lumii. Serios, foarte interesant. Suceava, uite, n-aș putea să spun, dar este undeva spre marginea hărții. La ai noi. Spus bine că suntem amândoi la câte o margine și ai o potrivire foarte frumoasă cu ziua de astăzi. Încercăm să vorbim despre vocații, dar am picat chiar pe duminica despre grijile vieții. Și da. Ne întrebăm dacă trebuie să ne îngrijim și de vocația fiecăruia dintre noi sau dacă o lăsăm așa să apară sau să vină pe nepusă masă sau să o căutăm noi cu insistență. Da, e o temă care pică perfect pe duminica de astăzi și îți mulțumesc pentru invitație în primul rând. Mă bucur că ne vedem aici. Ce vreau să întreb un pic la început, dacă ai putea să spui niște lucruri, cine este Daniel Mazilu? Din Tecuci. Cine este Daniel Mazilu? Sunt mai din mulți Tecuci? În România. Sunt mai mulți în România. Noi nu suntem live acum, nu? Ba da. Bun. De ce zic asta? Pentru că e cu repetiție, gluma e cu repetiție. Sunt mai mulți de Daniel Mazilu în România, ca diferite. Și noi ne suprapunem adeseori. Deci Daniel Mazilu din Tecuci, mă prezint, județul Galați. Nu Daniel Mazilu din București. Să nu facem această confuzie de început. Da. Sunt profesor de științe socio-umane, actualmente profesor la Colegiul Național Cali Strahova și la Liceul Tehnologic Ovid Caledone. Sunt două școli din orașul Tecuci, importante pentru tinerii care vor să urmeze o rută teoretică, universitatea, și pentru cei care vor să urmeze o rută vocațională, practică, în diferite servicii din societatea contemporană. Sunt întors în oraș după mai mulți ani petrecuți în marele oraș, am locuit în Iași, în București, cu activități diverse. Am avut de-a lungul timpului, am 45 de ani, am avut de-a lungul timpului, în 20 de ani de activitate, peste 6-7 profesii. Aceste profesii nu s-au contrazis, ele s-au suprapus ca niște straturi. S-au suprapus și prin această suprapunere fiecare profesie cu experiența anterioară m-a ajutat în cea care urma. Nu am intenționat lucrul ăsta, dar așa, fiind o persoană care integrează în mod deschis experiențele vieții, le-am lăsat să vină și m-am gândit că la un moment dat am ceva folositor în fiecare profesie. Au fost și profesii în care am avut de suferit, din care mi-am dat demisia, am fost nemulțumit de multe dintre elementele serviciului respectiv, dar gândindu-mă ulterior, le-am integrat pe toate și am zis la un moment dat că toate activitățile de aici îmi vor fi de folos într-o nouă profesie. Nu știam care va fi, mereu au venit ca surprize, dar așa aș fost. Deci orice deprindere anterioară mi-a fost de mare folos în profesia care a venit după aceea. Asta pornind de la școala generală, adică plecăm de la premisa că învățăm pentru a ne pregăti pentru viață, pentru carieră și sau pentru mai multe cariere, așa cum se mai întâmplă în vremea de astăzi, când vedem că s-au schimbat mentalitățile acelea care te înșurubau într-o profesie 30-40 de ani și ieșeai la pensie de acolo. Vedem că generațiile de astăzi, de vreo 20 de ani, schimbă la 2-3 ani profesia, țara. Atât sunt lucruri noi și să fim și noi în ton cu propria noastră viață. Mi se pare foarte interesant. Iar tu de cât timp predai științe socio-umane la liceul Calistrat Hogaș din Tecuci? Da, m-am întors de în Tecuci, m-am întors de vreo 5 ani. 5, cam așa, cam 5 ani. Și
cam din 2020, cam de 3 ani sunt înapoi în învățământ. După o pauză de aproape 15 ani, anterior am început în anii, aproape 20 de ani, în 2003 am intrat în învățământ. Deci una dintre primele mele profesii a fost cea de profesor, pentru care m-am pregătit 12 ani la Universitatea din Iași și ea a fost completată de cea de jurnalist. În permanență am fost deschis către colaborarea cu reviste, cu cluburi de cercetare, cu cluburi hermeneutice și așa mai departe. Și cele două s-au potrivit în activitatea mea de profesor. Și practic e o sincopă de vreo 15 ani în activitatea mea de profesor, dar întorcându-mă am două sentimente. Mă simt acasă și mă simt ușor un străin, pentru că am pierdut 15 ani din mersul sistemului educațional din România și văd chipuri care nu mai sunt, colegi care au ieșit la pensie, dar și alte probleme noi care au apărut în ultimii 15 ani, blocaje de nivel mare, iluzii foarte multe, așteptări nerealiste și așa mai departe. O să vorbim în cursul zilei despre criza vocațiilor și în educație, pentru că și aici avem multe exemple. Mi se pare foarte interesant traiectul tău de plecat de la liceul Calistrat Hogaș. Tu, terminând liceul ăsta, mergi la Iași, faci facultate de filozofie, faci master, faci doctorat în filozofie, lucrezi în diverse domenii, de la lobby, la Parlamentul European, la cele mai diverse și interesante activități. Te ocupi de Ortega y Gasset vreo câțiva ani, traduci, faci o teză doctorat pe subiectul ăsta, foarte interesant. Eu te-am întâlnit ca și asta cu niște studii, în niște studii introductive de la Predania, nu mai știu, cred că la Bernea sau la Nicolae Velimirovici. După aia te-am cunoscut pe internet, după aia ne-am cunoscut în persoană și uite așa am ajuns să stăm de vorbă. Și acum asta mi se pare interesant, de la omul care făcea lobby la Parlamentul European se întoarce în liceul pe care l-a terminat și predă copiilor filozofie și celelalte discipline. Cum se face treaba asta de la big shot într-un domeniu așa mare și să restrânge ca orizont, nu? Așa ar zice cineva. Cum se întâmplă asta? Da, fără îndoială că e o schimbare de planuri, de cadre. E evident că din lumea largă, a orașelor mari, din aeroporturi, din starea aia de permanent trecător prin orașele europene, să revii în orașul tău natal și să te reașezi pe drumul acesta al meseriei de profesor, nu o faci pentru tine. O faci pentru cei care sunt în fața ta. Deci în momentul în care ți-ai, pe de o parte, ți-ai împlinit anumite așteptări ale vieții, că ai vrut să vezi, să cunoști, să dai un sprijin țării tale, pentru că în multe lucruri făcute la Bruxelles, am sprijinit țara, mediul nostru de afaceri a fost o diplomație de business, culturală, în multe sensuri. Și pentru mine am conștiința, am păcat că tot ce a ținut de mine am făcut. Că au fost lucruri care m-au depășit de multe ori, nu mi le pot reproșa. Dar acum ceea ce vreau să fac este pentru cei care sunt la școală, elevi de toate generațiile, de la ambele școli. Spuneam că într-o parte sunt cei interesați poate de facultate, iar în altă parte sunt cei care vor merge cu siguranță către anumite meserii. Și imaginează-ți că predau un curs de logică la un liceu teoretic, unde știu că de aici pot pleca poate viitor profesor de logică, care mă pot înlocui peste 20 de ani sau poate mai devreme. Și dincolo, unde sunt sigur că cei care urmează cursurile de logică nu au perspectiva asta în viitor, nu vor deveni profesori, dar încerc să adaptez tot ce înseamnă, hai să spunem, partea bună a gândirii logice în viața lor personală, că sunt la construcții, că sunt la ateliere mecanice, că sunt la ospătărie, tot felul de profesii
încerc să aplic gândirea logică în tot felul de exemple concrete. Și acolo am, pur și simplu am inovat cursul de logică, dacă aici îl predau standard, înțeles că exemple de viață multe, dincolo l-am inovat, l-am reinventat, pentru că sunt nevoit să reinventez logica pe înțelesul și pe, pentru utilitatea acestor copii. Dar, pe altă parte, imaginează-ți un curs de educație interculturală. Să predai un curs de educație interculturală în care să explici ce e cultura unui popor și apoi să vorbești despre dialogul dintre culturile popoarelor este un lucru foarte frumos, dar teribil de greu pentru un om care n-a umblat prin lumea asta. Pentru că el trebuie ori să citească foarte mult, ori să empatizeze cultura altor popoare foarte mult. Și în situația cealaltă în care mă aflu din întâmplarea și mersul vieții mele, imaginează-ți orice curs de istorie și de gândire culturală, de dialog intercultural, pentru mine înseamnă o povestire. Când vorbesc la oră, le vorbesc din tot ce am văzut în țările pe care le-am cunoscut, civilizații pe care le-am întâlnit, e foarte ușor de predat. Dar iată că nu e la îndemâna tuturor. A trebuit ca profesorii de socio-umane să fie plimbați prin toată Europa, guvernul să le dea un voucher de 6 țări și să le arate într-adevăr ce înseamnă cultura și ce înseamnă educația în alte școli și alte, hai să spunem, popoare. Deci, în concluzie, e o revenire, o reintrare într-o altă mentalitate, mentalitate de oraș mic, de târg de sudul Moldovei, dar totuși un oraș care are alte aspirații în comparație cu tecuci de acum 20 de ani. Tinerii acum sunt mai bine orientați, știu că au variantele orașele mari mult mai rapid decât în vechime. Nouă ne era teamă să plecăm în orașe mari acum 20 de ani, 30 de ani, nu știam ce o să fie cu noi. Dar ei sunt deja orientați, îi întreb la școală ce o să faceți, noi plecăm din țară, spun. Unde? Nu știm, vom vedea. Ce să faceți acolo? Nu știm, vom vedea. Cel puțin la capitolul îndrăzneală sunt superiori generației noastre. Mai rămâne capitolul celălalt de așezare realist în viață. Sunt multe lucruri de învățat. Învăț și eu de la generația mică. Sunt diriginte la clasa 5-a. Dialoghez cu elevii de 12 ani, 11-12 ani, o generație complet diferită de ce eram noi acum aproape 40 de ani. Deci cei care au fost în urmă, provocări imense generate de tehnologie, trebuie să îi readucem în frumusețea realității, a lumii normale, a dialogului să către față, să-i repui cu ochii în carte. Mi se pare o misiune imposibilă de multe ori, dar uneori surprizele apar când te aștepți mai puțin. Și vezi într-o dată că tinerii la care te uitai așa cu oarecare părere de rău sau poate surprindere vin și îți povestesc cărți importante din cultura europeană. Te bucur. Da. Foarte interesant cum reacționează tinerii. Mie mi se pare grozav chestia asta că fiecare generație împrospătează un popor și vine cu un material proaspăt nealterat. Cel puțin până la un punct nealterat. Și e frumos, uite, poate ei acum sunt mai puțin expuși cărților și sunt mai mult expuși tehnologiei și asta e în detrimentul formărilor. Dar ce mi se pare interesant, dacă le pui lor în față o temă fundamentală, pe limbajul lor, ei pot reacționa surprinzător cu totul în asta. Eu am avut surprize, am făcut și eu cursuri cu liceeni în special. Și am avut cele mai mari satisfacții în discuțiile astea, pentru că dădeau răspunsuri mult peste așteptările mele. Da, așa cumva oamenii au prospețimea. Da, nu trebuie să ne pierdem speranța în frumusețea, chiar frumusețea ascunsă, tainică a omului. Vine într-adevăr, hai să spunem, toată lumea asta tehnologică să ne ia atenția, să ne capteze sufletul așa într-o puternică manevră de, hai să spunem, recalibrare către digital, dar omul găsește mereu câte o
pârghie sau câte o ieșire, mai ales când apar problemele vitale, reale, atunci lași deoparte totul și te întorci la a cere sfatul cuiva, nu găsești întotdeauna pe internet, cum e cu tinerii care vor să urmeze modele de mare influență. Le spuneam mereu, zic, uitați-vă cu atenție la biografiile lor și fiți atenți, pentru că într-o bună zi se vor termina toate în pușcărie. Și n-apucam să zic asta 2-3 săptămâni și auzeam de la știri că respectiv era arestat, că era condamnat. Iată, când vedeau și ei, credeau la început că sunt un pic prea critic vis-a-vis de falsele modele. Dar ulterior își dădeau seama că poziția mea venea într-o încercare de cunoaștere mai amplă a felului de a fi al acelui om în societate. Încă n-am ajuns în societatea în care nu mai e nicio regulă, în anarhia totală, și asta trebuie să ne învețe că trebuie să ne orientăm și noi să ne construim ca oameni care susținem societatea organizată, armonioasă, cât se poate. Cât se poate. Da. Da, lumea remarca influența rețelelor sociale, un impact care nu mai poate fi dat înapoi. Adică nu mai poți scoate rețelele sociale din structura de azi a lumii și un impact pe care nu l-am calculat, că în general orice tehnologie are influențe în domenii pe care nu le anticipez în totalitate. Și să remarca subiectul ăsta al polarizării oamenilor datorită rețelelor sociale, dar și acel și pericolul ăsta al fuziunii, adică al, cum spuneai, un influencer care pot direcționa, pentru că pe internet lucrurile se radicalizează ușor, pentru că comunicarea este absolut parțială, adică din 3 cuvinte sau din 5 minute de clip, oamenii rezonează și sunt foarte influențați. Pentru că dau interpretarea proprii cuvintelor și cu rezonanțele proprii. Și atunci oamenii sunt furați, ori într-o tabără. Da. Și asta tinerii în mod special au nevoie de niște rețete de viață. Dacă rețetele astea sunt date de părinți, sunt respinse. Din principiu. Nu vor să le ia. Pentru că ei spun că ei sunt alții, nu sunt părinții lor, au propriul destin, au propriul mers în societate și așa mai departe. Și pe bună dreptate, că e adevărat. Oricât de mult ar semăna cu copilul părintele, copilul e copilul, părintele e părintele și fiecare va avea drumul lui și vocația poate să fie și foarte diferită la un părinte, la un copil. Deși sunt situația, să vedem astăzi, când se moștenesc vocațiile de la părinți la copii. Avem vocații moștenite pe baze genetice. Și în momentul în care te naști într-o familie de medici, ai șanse multe să ajungi și tu medic. Într-o familie de savanți, la fel, și așa mai departe. Genetic primești zestre pentru vocația respectivă. Dar mulți nu au șansa asta și atunci se pune întrebarea cum îți descoperi propria vocație. Să intrăm în pâine un pic mai târziu după ce trecem de introducere. Da, deci au nevoie de rețete de viață. Ele sunt date foarte ușor de oameni, rețetele de viață sunt date foarte ușor de oameni care nu sunt preocupați de soarta celorlalți. În momentul în care te preocupă soarta unui om, nu-ți permiți să-i dai o rețetă de viață așa ușor. Nici duhovnicul nu-și permite să traseze niște indicații precise în viața cuiva. Ăla e semn că cineva te priește. Când îți dă repede o direcție și zice fă aia, pentru un ban rapid, pentru nu știu ce, atunci trebuie să-ți dai seama că nu ține la tine. Vrea să scape de tine. Scapă de tine și tu crezi că ți-a dat un pont. Aveam un elev care m-a căutat după pauză. Fac aici o paranteză. Acum 20 de ani, profesorii de socio-umane fac așa din când în când câte o baie de elevi la pauză. Adică temele din cursurile noastre sunt de multe ori captivante și mai vin elevii, te mai conduc până la cancelare, te mai întreabă. Asta se întâmpla acum 20 de ani. Între timp, revenind la liceu, am observat că nu te mai caută nimeni și abia așteaptă să schimbe peisajul și să dea fir la cursul următor. S-au schimbat mult și aici, în preferință. Dar, în fine, am avut surpriza cu un elev să mă aștepte la ieșirea de la o oră de filozofie și să mă întrebe ce părere am despre criptomonede. Și atunci
mi-am dat seama că vrea să investească, părea un viitor investitor și am zis că ai posibilitatea să investești, dar mai ales să pierzi banii ăștia pentru că vei pierde pe bandă în multe dintre operațiunile tale. Și a zis, da, zice, am o rezervă, vreau să învăț, mi-am luat un curs de pe internet și totuși vreau și opinia dumneavoastră. Am rămas, zic, eu nu sunt expert în criptomonede, sunt totuși umblat un pic prin lumea asta și am văzut ce înseamnă joaca cu fondurile bancare, care e o joacă foarte periculoasă și o joacă obscură de foarte multe ori, pe mâna unor specialiști în deturnări de fonduri și așa mai departe. Și am zis, îți dăm cu cine faci tranzacțiile, că nu faci cu un om. Chiar dacă înveți, tu faci cu o inteligență artificială care te domină în 30 secunde, te-a închis complet. E ca la șac, ți-a dat șahmat. Îți ia banii și îi face nevăzuți. Și el a zis, păi da, dar vreau să învăț și eu cum gândește. Și era foarte interesat și am zis, uite care e treaba, dacă te interesează să faci bani, mergi la ASE. Mergi la facultate de specialitate, învață de-a binele ce înseamnă economia, ce înseamnă o afacere. Peste câteva luni a trimis pe Facebook o felicitare, era student la ASE și era foarte încântat că probabil cineva i-a deschis o idee, i-a dat o idee, o pistă pentru viața lui. Nu știu dacă s-a îmbogățit din criptomonede, dar știu sigur că avea bani pe care și-i permitea să-i piardă cu nemiluita. Și probabil de atunci până acum a învățat multe lecții. Da, e interesant că ai câștigat încrederea unui tânăr care și-a pus problema asta. Avea cursuri, avea toate, dar vezi că încrederea se câștigă. Adică un om, poți să-i ceri o întrebare de felul ăsta, de răspuns la o întrebare de viață și de moarte sau de destin, eu știu, de direcție, așa, doar dacă ai încredere în el. Și relația asta umană, directă, cu un om real care își asumă răspunderea pentru tine, mă gândeam în timp ce ziceai la relațiile astea de masă făcute prin social media sau prin inteligența artificială. Ele sunt masifi. Cum este, este, ce ar fi zis Ortega y Gasset despre omul masificat prin social media? El vorbea de revolta maselor și de tipul ăsta de relații. El le intuia de atunci. Da, a fost unul dintre, hai să spunem, primii care a reușit să traducă avalanșa. El numea noua barbarie. Omul care nu mai e individualitatea, nu mai e personalitatea, care ajunge să împreună cu alții să alcătuiască o elită, omul ăla automat intră în zona maselor. Deci ori ești în zona, așa gândea el, era un elitist, ori ești în zona elitelor, ori ești în zona maselor. E, dacă ești în zona elitelor, atunci trebuie să vii cu un proiect, trebuie să gândești un plan de țară și așa mai departe. Ajungem și la Ortega astăzi. Dar dacă ești în zona maselor, atunci pur și simplu voința ta va fi o voință de executare. Execuți proiecte care sunt impuse. Tu nu ești, un om care îți deschizi ție o perspectivă, ci pur și simplu ești într-o perspectivă altora. Așa e situația ideologiilor, în care tu pur și simplu pedalezi într-un scenariu impus de altcineva. Și ai două variante. Ai varianta care e foarte interesant, o carte citită recent, se cheamă Disonanța cognitivă, fenomen psihic și psihologic care explică foarte bine ideologiile. Ce e disonanța asta? Mă întorc un pic la ea. Disonanța asta este o stare de rău pe care o simți tu când nu ești în acord cu lumea, cu ideologia. Dăm un exemplu. Uite, disonanța e folosită foarte mult pentru ideologia ecologistă. Deci toată lumea acum trebuie să-și pună cenușii în cap că facem poluare, că suntem foarte aproape de a distruge pământul și așa mai departe. Dacă mai ținem becul aprins, suntem teroarea istoriei. Tot felul de stări, astea toate adunate și prin știri picurate zilnic, te fac să te simți rău. Ajungi să crezi că tu ești dușmanul speciei, dușmanul omenirii. Măi, ce mă fac eu? Pur și simplu n-ai ieșire. Dacă nu schimbi comportamentul,
starea de rău persistă. Deci tu ai de ales. Ori pur și simplu te întorci cu spate și nu mă interesează și îmi văd de ale mele, cum fac marele state, dacă care zic, noi nu dăm doi bani pe viziunea asta. Mai nou a apărut un al treilea concept. Deci sunt trei concepte, ca să nu ies un pic din cadru. E conceptul celor care sunt în stare să execute în secunda a doua orice directivă ecologistă. Este grupul celor care nu vor executa în vecii vecilor nicio directivă, pentru că ei știu cât trebuie să meargă în felul lor. Vezi China, care e fabrica lumii și care nu are, dă doi bani pe povestea asta. Și grupul al treilea, o invenție europeană, mai bine zis specific europeană, elvețiană, a apărut acum conceptul de neutralitate ecologistă, adică neutralitate verde, adică zici eu nu mă bag în jocul vostru, sunt neutru. Adică eu îmi văd de viața mea ca înainte, sunt neutru, voi faceți ce vreți, Elveția e neutră din toate punctele de vedere. Smart, nu? Și uite așa, deci ai trei variante. Când apare starea asta de rău, disonanța cognitivă, starea asta de frustrare, trebuie să faci ceva și zice, ori schimbi părerea despre lucrul ăla, pur și simplu te faci că nu te interesează, schimbi părerea, e o altă temă, nu-i pentru noi cum face China, ori schimbi comportamentul, ai una din două. Și mă uitam la cartea asta scrisă de un psiholog spaniol, că practic explică fenomenul ideologiilor, cum se instalează ideologiile de toate culorile în lumea asta. Că-s verzi, albastre, că-s roșii, nu contează. Toate vin cu o presiune de tipul ăsta, te fac să te simți prost, te fac să te simți omul masă, masa aia celor care trebuie presați, trebuie, hai să spunem, spălați pe creier cu fiecare ocazie. Și în condițiile alea, ți-am zis, ai de ales între a schimba comportamentul, și mulți fac asta, ne schimbăm comportamentul. Așa a fost și pandemia, bazată pe tipul ăsta de mecanism. Dar așa a fost și instalarea comunismului. Tot ce-ți povestesc s-a întâmplat perfect în reeducarea de la Pitești, de la Iud. Asta e reeducare. Reeducarea este pur și simplu disonanța cognitivă la maxim. Ca și cum îi dai drumul la boxe, boxele de disonanță sunt la maxim, și atunci omul ori nebunește, ori acceptă una din două. Intră într-o disonanță cu el însuși și omul în felul ăsta să împarte. Știu că au fost tehnici de tortură de felul ăsta, și la Pitești, dar în general în America au fost programe dintre astea, gen MK Ultra sau astea, care tocmai asta făceau o disociere a omului interioară prin traumă sau prin violență sau prin droguri foarte puternice sau lucruri de felul ăsta. Să știi că ideologiile toate sunt abatoarele vocațiilor. Omul cu vocație este strivit de ideologie. E foarte greu să-ți șlefuiești, să-ți manifesti vocația în lume. O să vorbim astăzi un pic despre vocația originară, vocația mundană, asta a vieții noastre, falsele vocații și așa mai departe. E foarte greu să ajungi să străiești de plin vocația, pentru că îți trebuie și experiență de viață, îți trebuie și confirmarea celorlalți că ești într-adevăr într-o vocație, într-o pseudo-vocație sau non-vocație, pentru că se întâmplă de multe ori. Și da, dacă vrei, aș propune să intrăm în pâine, în tema noastră, că ne-am gândit să vorbim în seara asta despre criza vocațiilor în 2023, o epocă în care vedem războaie și alte ciudățenii ale istoriei, dar în care omul să rămână. Ce este vocația? Cum s-ar putea explica așa? Da. Vine de la vocație, de la mare, strigare, nu? Uh-huh. Da, e o chemare, dar aș vrea să pornim tocmai de la înțelepciunea zilei de astăzi. Am auzit pilda despre grijile vieții. Noi avem în limba română cuvântul, substantivul grijă, care vine din limba bulgară. Uite, am împrumutat de la bulgari un cuvânt interesant, grijă. Grijă care nu exprimă ceva pozitiv, ci ceva negativ, o teamă. Da? Deci avem cuvântul grijă și derivatele îngrijorare și îngrijire.
Astea, două derivate, exprimă două realități opuse. Când vorbim despre îngrijorare, vorbim despre o stare de teamă față de un eveniment care ar putea să se întâmple în viitor, nu știu ce va fi. De exemplu, s-ar putea să îmi pierd serviciul, s-ar putea să nu pierd, s-ar putea să crească inflația, s-ar putea să nu crească. Deci toate stările astea cu multe semne de întrebare reprezintă temeri cu privire la viitor și spunea cineva foarte interesant, grija intră în mintea ta ca un firicel de frică care crescând devine ca un canal colector în care se adună toate gândurile. Și iată cum o grijă aparent banală, grija, eu știu, pentru bani sau grija pentru serviciu sau pentru orice, devine o sursă de anxietate și devine un pericol pentru tine. Te poți chiar îmbolnăvi mai grav de atât. Deci primul derivat este un derivat care scoate la iveală aspectul negativ al termenului grijă, îngrijorarea. Apoi avem îngrijirea. Îngrijirea, vezi că nu e tot una cu îngrijorarea. Când te îngrijești de cineva, este exact opusul. Îngrijirea cuiva înfățișează o atenție sporită. Nu poți să îi întinzi mâna unui om pe care nu-l consideri om. Nu poți să ridici un bolnav de jos din pat dacă tu nu-l consideri om pe bolnavul ăla. Da? Dacă vrei să te întorci cu spatele la el și zici este un muribund și nu-l mai consideri om, atunci lucrurile stau altfel. Ai văzut cum a început în războiul din Ucraina masacru? În primul rând și-au schimbat numele, nu-și puneau oameni. Erau orci, erau tot felul de denumiri. Rușii la fel spuneau despre ucrainieni că nu sunt oameni, că nu merită să trăiască, ucrainienii că rușii nu sunt oameni. Și uite, din căderea asta, din numele de om, din căderea asta am avut începutul masacrului. Dar îngrijirea cuiva presupune o atitudine de bunăvoință. Nu mai este teama, ci te duci către celălalt cu bunăvoință, cu inimă bună. În limba spaniolă, de exemplu, echivalentul cuvântului preot de la noi este expresia curador de almas, care înseamnă om care poartă grijă de sufletele celorlalți. Și vezi cum cuvântul ăsta îngrijire... Ar însemna chiar vindecător, nu? Înseamnă și vindecător, dacă ne referim la sensul de curare, de vindecare, dar în primul rând, în primă instanță, înseamnă cel care poartă de grijă. Ei, când îi porți de grijă, bineînțeles că asta presupune și faptul că îl vindești de bolile sufletești prin taina Sfintei Spovedanii și a Sfintei Împărtășanii. Așadar, dacă vorbim despre cele două derivate, noi vedem că noi oamenii suntem cântemători pentru viața noastră când ne referim la ceea ce se cheamă îngrijorare și cântemători când temerari. Temerari în mod special când vrem să sărim în ajutorul celorlalți. Vezi cazuri de pompieri care se bagă în foc pentru oameni, oameni care în cazul unor accidente pe stradă se opresc, intervin, nu trec pur și simplu ne băgând în seamă drama cuiva. Deci atunci adrenalina, temeritatea, îndrăzneala din tine te face să ieși în favoarea și pentru celălalt. Grija fundamentală pe care o propovăduiește Evanghelia astăzi și în toate duminicile este grija pentru mântuirea noastră. Creștinistima ta e lucrarea mântuirii de aici și care mântuire trebuie desăvârșită în împărăția veșnică a lui Dumnezeu. Deci e o lucrare constantă. Nu se poate plânge nimeni că se termină, că rămâi, te plictisești. Așa cum nu poți să te plictisești de ortodoxie, nu te poți plictisi de lucrul ăsta ascetic la mântuirea ta. Doar dacă nu vrei, nu faci nimic, dar dacă începi pe drumul ăsta, nu te plictisești niciodată. Și această îngrijire fundamentală pentru mântuirea noastră este ceea ce se cheamă vocația originară a creștinului. Deci noi creștinii, ca să pornim de la rădăcină, avem o vocație originară. Noi nu trebuie să fim într-o criză, o să vezi, astăzi vorbesc de trei tipuri de crize ale vocației, dar noi nu trebuie să fim într-o criză a vocației, pentru că deja noi avem vocația originară în noi. Spune Sfântul Iustin Popovici că noi suntem chemați de la neființă la veșnicie. Deci ce frumos zice, de la neființă la veșnicie. Și noi chemați la viață, viața
interludiul acesta între neființă și veșnicie, noi trăim taina vieții încă din momentul concepției. Chiar dacă nu suntem trupește dezvoltați, chiar dacă vorbim despre creierul care apare pe la 4 și așa mai departe, în Duhul Sfânt care lucrează în noi, noi percepem, noi trăim, nu știm să o povestim, dar noi trăim taina creației și taina lucrurilor noastre creației și taina asta a vieții încă din momentul concepției. În interiorul vieții noastre, acolo, chiar în pântecele Maicii noastre, pune chiar în miezul ființei noastre, Dumnezeu își pune amprenta de creator și își întipărește numele său în chiar ADN-ul nostru. Și el devine prin asta în fiecare celulă, în fiecare părticică din trupul nostru, în ADN-ul nostru, Dumnezeu își întipărește numele și el devine prin asta izvorul chemării la viața veșnică. El devine acea chemare originară care trezește în permanență vocația asta din noi. Prin Sfintele Taine, pentru că noi suntem creștini și vine momentul botezului, prin Sfintele Taine, primite în mod liturgic, în sensul corect, viața creștină, această vocație originară a chemării la mântuire este mereu reactualizată. Deci omul care participă la Sfânta Liturghie, care se spovedește, care se împărtășește, își reactualizează din timp în timp această vocație originară. Și iată că, în concluzie, noi suntem chemați prin vocația noastră originară să ajungem la curăția pruncilor. Ni se spune, dar ce e de făcut în viața? Uite, zice, să fim ca pruncii, la curăția pruncilor. Să ajungem la tinerețea sufletească, tinerețea sufletească plină de bună îndrăzneală către darurile cele de sus, spune Apostol Pavel, râvniți la darurile cele înalte. Că e multă râvnă, multă preocupare pentru cele de jos, dar inclusiv pentru studiu, pentru multe ale vieții. Dar iată că suntem chemați la cele de sus. Suntem chemați la omenia desăvârșită în familie și în lume. Și în cele din urmă, urcând treptele astea, suntem chemați la sfințenia după har a celui care ne vrea pe noi sfinți, și anume la sfințenia lui Dumnezeu. Deci, atât vocația originară o avem cu toții, mă refer la toți creștini, o avem în noi. Nu trebuie să ducem lipsă de o vocație. Ea este activă, se reactivează cu fiecare Sfântă Taină, cu fiecare participare, cu fiecare rugăciune. Ea e ca o floare de foc care crește. Și tu simți vocația ta, ea arde în tine, e dorul tău. E dorul tău care arde și tu știi ce ai de făcut în lumea asta. Oricine ar veni să spună altceva, zice, eu știu ce am de făcut. Vine unul și zice, fă aia, fă păcatul ăla. Nu. Chiar dacă îl fac, știu că nu-i bun. Da? Vreau să fac lucrurile bune, le fac pe alea rele, dar asta e o etapă. Dar după aia, cu ajutorul lui Dumnezeu, nu mai sunt în etapa aia. Și această vocație originară ne face responsabili față de viața noastră. Ne luăm viața în serios. În momentul în care trăim un pic din vocația asta, încep să-ți iei viața în serios. Ești responsabil față de semeni, că sunt copiii, familia, elevii, oricine, colegii de birou, oricine. Tu ești responsabil față de ei, față de întreaga creație a lui Dumnezeu. Și aici vorbim despre o relație bună, natura, cu toată creația, nu o ideologie. Dumnezeu ne face responsabil față de natura peste care ne-a pus stăpân. Să știi că suntem responsabili față de lumea în care trăim. Dar nu în sensul ideologic, în sensul unor exagerări, a unor spaime, ci în sensul bun, în sensul creației, al înțelepciunii lui Dumnezeu pusă în natură și în noi. Am un cuvânt frumos, de la, cred că la Sfântul Siluan l-am citit, spunea că înveșnicești ceea ce iubești. Și din perspectiva asta a fost o confruntare la un moment dat, un dialog pe care l-am urmărit. Și eu m-am confruntat cu asta. M-au întrebat copiii când erau mici. Dom'le, animalele au suflet. Ele, animalele, se duc în rai după ce mor, că le moare pisica sau ceva. Și își pun întrebarea asta, unde s-a dus pisica aia? Și eu m-am căutat în scrierile sfinților și am găsit lucrul ăsta, că au suflet muritor. Și că începe, noi avem suflet nemuritor care transcende moartea și ele nu fac lucrul ăsta. Ei, la Sfântul Siluan găsisem lucrul ăsta, că noi înveșnicim ceea ce iubim, adică e posibil să-l găsim inclusiv dincolo
ci acea iubire responsabilă de care ziceai, care o duci spre Dumnezeu, că a iubi înseamnă nu vreau să mori. Vreau să ajungi la Dumnezeu, asta înseamnă a iubi. Da. Foarte frumos, da. Deci, întorcându-mă un pic, vocația asta originară pe care o avem, pe care trebuie să o păstrăm, este o dispoziție sădită în noi de Dumnezeu pentru a ne simți legați în mod firesc de El. Legați firesc și filial, adică ca fiii lui Dumnezeu. Nu este o exagerare. Adică, în momentul în care îți simți vocația, îți simți originea, tu știi că ești al lui Dumnezeu. Omul este al lui Dumnezeu. Omul este ca o pietricică în cosmosul ăsta, care tot al Dumnezeu este. Dar dacă înțelegi lucrurile așa, viața ta capătă alt sens. Și prin ce se întâmplă în situația inversă, că suntem creștini, dar poate unii sau uneori noi suntem îndepărtați de Dumnezeu. Și atunci ce se întâmplă cu vocația originară? Vocația originară pentru omul care se îndepărtează de Dumnezeu este acoperită de un văl al ignoranței. Se pune peste ea un văl și tu ești împresurat atunci de grijile vieții, care pare că nu are un sens luminos, parcă nu mai vezi capătul, nu mai vezi rostul vieții, nu mai vezi sensul luminos, te scufunzi într-o îngrijorare permanentă, într-o stare de anxietate sau de angoasă și la un moment dat vrei să pui stăpânire pe reduta asta a haosului în viața ta și Dumnezeu te lasă în libertatea ta să te duci în haosul cel mai mare. Și atunci tu îți creezi propria viață. Deci ne întorcându-te la Dumnezeu și în libertatea ta, în autonomia ta pe care ți-o asumi, îți creezi propria ta cărăruie, nu e o cale, nu e un drum spre calea lui Dumnezeu, ci o cărăruie printre munți foarte înalți, munți însemnând aici ispitele, riscurile, ești în stare să faci bungee jumping, metaforic vorbesc, cu viața ta și pe de altă parte văile primejdioase, ajungi să riști totul. Deci pe de parte înălțim foarte mari, tins către poziții înalte, politice, tot felul de situații excepționale față de care n-ai vocație și chemare. Dar tu, neavând liniștea aia sufletească, te duci în zone care te înstrăinează. Și văile primejdioase sunt căderile mari pe care le poți accepta în viața ta. Căderi inclusiv din lege, poți să ajungi în pușcărie, poți să ajungi în lumea răufamată și așa mai departe. Sunt multe cazuri de oameni care au trecut de la piscul ăla. Ai văzut și acum în lumea internațională, azi ești președinte, mâine ești condamnat, azi ești parlamentar, mâine faci pușcărie și așa mai departe. E o cădere în asta în gol. Deci omul acesta care s-a desprins de mâna lui Dumnezeu, omul care se desprinde de mâna lui Dumnezeu, vrea sau trebuie să-și ia viața în propriile mâini, pentru că el nu mai e călăuzit de Dumnezeu. El se vede singur. Și atunci vrea să-și ia viața în propriile mâini. Așa s-a născut sensul filozofic al vocației. Așa cum există o dimensiune religioasă, teologică a vocației, există și un sens filozofic al vocației care se vede cel mai clar în existențialismul francez ateu, la Sartre și la cei care, domnule, omul e liber pentru că Dumnezeu nu este, Dumnezeu a murit și uite, noi suntem liberi să ne trăim viața cum vrem. De aceea, îți creezi propria ta menire, îți inventezi o vocație, de exemplu vocație de ateu mondial care să tragă după el 10 generații de intelectuali din toate țările est-comuniste și așa mai departe. Și iată că și la Sartre, la ateu, și la Ortega. Ortega are o teorie a vocației, o să vorbim azi un pic despre ea. Ortega, care n-a fost un prieten de-a lui Sartre, mă rog, a fost un critic de-a lui, n-a fost nici ateu în sensul lui Sartre, dar a avut o altă viziune, hai să vezi un pic diferită. Geniul, ajungem acum la Ortega, spunea că este omul care își construiește viața după preferințele sale cele mai originale. Deci, iată, geniu iese din masă, e elită, iese și din elită. Elita poate să fie construită din negeniali, dar ca să ieși deasupra elit trebuie să fii geniu. Și el zice, e cel care își construiește viața după preferințele cele mai originale, adică cel taie pe el capul cum vrea el din străfundurile lui genetice de multe ori, poate să devină realitate. Omul ăsta, geniu, este văzut de Ortega ca un fel de sistem de preferințe
De exemplu, unul e geniu în practică, inventatori, mari inventatori, care au inventat și bune și rele. Genial! Nu te așteptai la așa ceva, dar uite că multe invenții astăzi sunt utilizate în sensul pozitiv. Mâine, când se schimbă tipul de om, invenția este utilizată în sens negativ. Sau când se schimbă tipul de piață, sau nevoia socială, sau un dictator care vrea să folosească invenția aia în avantajul lui. Și atunci, iată, tu creezi ca om de știință, în paranteză, ai văzut și cu ChatGPT, e o discuție întreagă, dacă e bun sau e rău, dacă trebuie închis, dacă trebuie reglementat, o să discutăm în partea a doua și despre lucrurile astea. Dar întorcându-mă, ne întoarcem la geniile acestea, care multe dintre ele au zestrea genetică. Și se confirmă în cazul multora că, uite, preferințele pe care le ai tu copil vin pe cale genetică de la părinții tăi. Sunt cazuri de savanți, profesori, muzicieni, preoți, dar nu toți ajung neapărat ce sunt părinții, pentru că e și libertatea omului, este și comoditatea omului, de multe ori nevoie de multă trudă ca să ajungi acolo la părintele tău, pe culmea pe care a ajuns el. Bun, am putea spune că oamenii ăștia care moștenesc zestrea genetică, într-un fel moștenesc și indirect, moștenesc o vocație. Ei moștenesc datele astea și în momentul în care vocația asta moștenită se suprapune peste vocația originară, adică omul e creștin. Deci el a primit datele genetice de la părinți, dar e și el dintr-o familie creștină, intră în continuitatea datelor genetice și omul acesta își suprapune cele două vocații, vocația originară cu vocația lui mundană, vocația pe care o va avea în lume, profesia lui de bază, să spunem așa, sau dacă nu este creștin sau dacă nu este credincios, omul tinde să înlocuiască vocația originară cu una umanistă, agnostică. Adică zice, eu nu am nevoie de ipoteza Dumnezeu, ai văzut cum se spune de multe ori, că nu avem nevoie de această ipoteză. Și aici îmi vine în minte o poveste cu doi țărani, mi-ai povestit că ești interesat de Bernea, și să-ți spun o poveste în spiritul celor culese de Bernea când coinărea prin țară să afle cum gândește țăranul român. O scurtă paranteză. Erau doi țărani, unul era țăran și unul era emancipat. Țăranul era un țăran credincios, avea pravilă, rugăciune, avea viața lui simplă de om credincios, iar țăranul emancipat era țăranul care mai credea în Dumnezeu și care avea o teorie atei, agnostică, cu privire la existența lumii. Și vine emancipatul la celălalt țăran și spune, știi, eu mi-am dat seama că tu ești cam înapoiat, așa. Tot spui că toate lucrurile astea care se întâmplă au explicație la Dumnezeu și că totul e legat de creatorul Universului, dar eu vreau să-ți demonstrez, să-ți arăt că de fapt, Universul nu are un creator, Universul există de la sine și prin sine, e veșnic, așa cum ziceau filozofii atomiști greci. Și iată că numai că e veșnic, dar el se face singur, el crește, se extinde, este o teorie acum științifică foarte interesantă, care arată cum crește Universul și uite, Universul ăsta se gestionează singur, nu are nevoie de niciun Dumnezeu. Înțelegi acum, zice, cât e de simplu, în loc să mai pui toate ipotezele astea pe masă, mai degrabă ai înțelege ce spune. Și atunci țăranul simplu îi zice, bine, zici, chiar că mi-ai dat de gândit, nu știam povestea asta cu Universul care e făcut de el însuși, și da, mă mai gândesc 2-3 zile și când ne vedem îți dau răspuns. Între timp, țăranul acesta, țăran simplu, și-a cumpărat un covor foarte frumos făcut de un alt consătean la război. Un covor extraordinar, cu multe motive creștine, cu o cruce, cu o floricele. Ai văzut cum facem noi la țară cu varnele frumoase. Și l-a pus acolo deasupra patului pe un perete, l-a bătut în patru cuie, ca la țară, a pus covorul ca o operă de artă, pentru el era o operă de artă, și în PS3 vine emancipatul, vine consăteanul emancipat, și când vede covorul zice, Doamne, ce covor frumos, ce, de unde l-ai? Zice, stai, dar nu știi? Nu. Ce vrei, covorul ăsta frumos a venit singur pe drum la mine acasă.
mergea așa singur, putea. Și când a ajuns în fața porții, a bătut la poartă, cioc, cioc. Eu m-am uitat, am crezut că, băi, bate covorul la poartă, ce-o fi covorul ăsta? M-a dus, i-am dat drumul, a zis bună ziua și a zis că vrea să vină la mine pe perete. Și când a ajuns în casă, s-a bătut singur în patru cui. Zice, băi, tu-ți bagi joc de mine, așa ceva n-am văzut în viața mea. Zice, cât ai fi eu de emancipat, așa ceva nu pot să accept. Zice, chiar mă ironizez. Și atunci îi spune, da, uite, dacă tu poți să crezi că universul s-a făcut singur și tu vrei să mă convingi pe mine că universul s-a făcut singur și nu crezi povestea asta mică cu covorul care s-a făcut singur și care a venit singur la mine acasă, cum vrei ca eu să cred povestea ta cu universul ăsta mare care s-a făcut singur? Și iată, scurta paranteză despre cei care ies din zona înțelepciunii și a credinței și caut explicații care frizează... Țăranii rezumau într-un mod foarte simpatic conceptul care e utilizat astăzi de intelligent design și care e o întreagă teorie și o întreagă dispută despre intelligent design și sunt inclusiv atei, ajung, zic, domnule, totuși este o inteligență în designul universului, deci se vede o minte și o intenție. Da. Da. Mă întorc un pic. Deci omul, ca să terminăm discuția despre vocația originară, omul care este atent la vocația originară este și atras de Duhul Sfânt către ea. Pentru că Duhul Sfânt te vede, vorba aia, ce iubești, ce preferi, încotro ești orientat. Și Dumnezeu vede că tu ești orientat către El, către înțelesurile profunde ale existenței. Și atunci el, omul care tinde spre vocația originară, se manifestă printr-o viață de rugăciune, de convorbire cu Dumnezeu, că asta înseamnă rugăciunea, de asceză, adică de purificare, de îndepărtare a păcatelor, a stărilor rele și de fapte bune, de manifestare a vieții bune în lume, a vieții sociale. Și atunci, aici vreau să fac trimitere la o carte foarte frumoasă a Sfântului Nicolae Velimirovici, care se cheamă De la Prinț la Sfânt. Viața Sfântului Sava, arhiepiscopul Serbiei. Această carte a fost scrisă de Sfântul Nicolae după ce a plecat din Serbia. Știi că el a trecut prin lagărul de la Dahau, era ca pe ce să moară acolo în lagăr, dar cu ajutorul lui Dumnezeu a supraviețuit și a trăit până în 1956 în America. Acolo în America, în 1951, a scris cartea asta despre Sfântul Sava al Serbiei, care este practic întemeitorul bisericii, arhiepimul, arhiepiscop al Serbiei și întemeitorul, dacă vrei, părintele fondator al statului. Chiar dacă era fiul domnitorului, domnitorul tatălui, ai să vezi în carte, vine în muntele Athos unde pleacă fiul și tatăl devine ucenicul fiului. Deci fiul pleacă de acasă în Athos și îl cheamă pe domnitorul Serbiei să vină în Sfântul Munte Athos și tatăl devine ucenicul fiului și amândoi prin Harul Dumnezeu se sfințesc și mama lui și întreaga familie, familie de sfinți. Și acum vreau să citesc o scurtă prezentare a Sfântului Nicolae din introducerea cuvântului înainte să vezi cum sintetizează el vocația originară a omului. Viețuit odinioară, povestea este așa, un tânăr domn foarte înțelept, bogat și chipeș. Toate ușile desfătărilor și împlinirilor lumești erau larg deschise. Puneți în minte un tânăr de astăzi care le are pe toate. Dar ceva dinăuntrul său îl îndepărta de toate acele lucruri pe care milioane și milioane de oameni le îndrăgesc foarte. A lepădat toate deșertăciunile și ispitele lumești și a fugit o zi, fără știrea nimănui, departe de curtea împărătească, așezându-se într-un loc pustiu, ca un sărac nevoitor străin ce căuta doar desăvârșirea sufletească prin împlinirea voii lui Dumnezeu. După mulți ani, acest domn pământean, călăuzit de mâna lui Dumnezeu, iată mâna lui Dumnezeu, s-a întors din pustie în țara sa ca întâi stătător al bisericii și povățuitor duhovnicesc al neamului său pentru totdeauna, întemeitor de stat. Neavând copiii săi, a ajuns de-a lungul veacurilor să fie călăuza duhovnească a milioane și milioane de suflete. Aceasta s-a petrecut acum mai bine de 7 veacuri și jumătate. Păcria luminii duhovnicești pe care a aprins-o printre ai săi luminează încă,
iar numărul fiilor lui după Mitești sporește necontenit. El a fost gingaș, dar îndrăzneț, neobișnuit de frumos, dar smerit, mult ostenitor, dar blând, de oameni iubitor, dar și mai iubitor de sihăstrie. A deprins meșteșugul viețuirii în două lumi deodată, aleasă pildă îndrăgită de mulți dintre urmașii săi. În vremea noastră, urmașii săi ridică cașuri sfinte și le închină numelui său din evlavie pentru el, pe toate cele cinci continente ale lui Dumnezeu, unde au fost împrăștiați de o lovitură a soții. Povestea acest domn minunat este înfățișată în această carte. Iată, Mircea, în câteva rânduri, sintetizată de Sfântul Nicolae Velimiroș, viața Sfântului Sava, care exprimă întru totul modul în care omul își cunoaște vocația originară și o lucrează în lume. Cartea este o minunăție, este o, dacă vrei, o carte necesară în fiecare familie, pentru că aici vorbim despre o familie de sfinți, de domnitori, de oameni care au știut să ia în mâinile lor destinul unui popor întreg. Și dinastia Neemania, o dinastie de sfinți. Știu că pe bisericile lor am văzut o frescă undeva, unde e întreagă, cum este arborele lui Esei pictat la noi, așa am văzut dinastia Neemania pictată plină de sfinți, o familie întreagă, grozavă. Au tot felul de lucruri fondatoare. Așa, există și vocația asta de împărat creștin, de la Constantin încoace, probabil și mai devreme, dar cel care instaurează ideea asta de împărat creștin, ajuns din Bizanț la noi, Ștefan cel Mare este un tip de împărat creștin. Și știu că în troparul Sfântului Constantin se spune cumva, pentru că nu s-a îngrijit de lucrurile lumești și dumnezeiasca cetate în mâinile tale o a pus, adică în mâinile lui Dumnezeu a pus cetatea. La fel cu demersul Sfântului Ștefan, care în momente în care țara era asediată din multe părți, aliați spre zero sau care îl trădau, el nu-și construiește neapărat în primul rând armată, deși face și asta, își construiește în schimb mănăstiri pe care le pune în toată țara, adică își întărește cetatea asta, împlinindu-și această vocație de împărat creștin, care pune țara în mâna lui Dumnezeu prin aceste mănăstiri pe care le zidește, consacrând țara lui Dumnezeu și grijii lui. Asta ca și vocație, apropo de Sfinții Neemania, de Sfântul Sava și de Sfântul Simeon al sârbilor, în toate neamurile creștine au existat astfel de fondatori. Mulți ori și-au sacrificat viața în lupte, în astea, ori au intrat în sihăstrie. Știi că despre Ștefan se spune că s-ar fi călugărit în ultimii ani ai vieții. Sunt mărturii la Putna, am asistat la niște discuții pe tema asta ale istoricilor. Foarte interesant vocația asta. Uite ce mă gândeam, așa, asta e o vocație mare, un exemplu de vocație grozavă, de împărat creștin, e ceva apoteotic așa. Dar să fac așa o trecere la noi, la oamenii de rând, eu personal sunt intrigat de faptul că văd foarte mulți oameni cu multe calități care își pierd viața în nimicuri sau în servicii pe care le urăsc. Cum spuneai, vorbeam ieri înainte de asta, că lumea spune că mă duc la scârbici. Păi lasă-l scârbi, fă altul sau găsește-ți vocația în el sau... E păcat că vocația asta, mai era un gând care mi-a venit în timp ce vorbeai, darurile puse de Dumnezeu în om și chemate de el, te cheamă să le împlinești toate astea. Ei, în momentul în care niciodată Dumnezeu nu pune daruri pentru tine însuți, adică darurile mulți și ajung la non-vocații, cum spuneai, ajung unii
în politică și ajung să cadă de acolo, pentru că și-au luat darurile alea pentru ei, pentru slava lor, pentru bunăstarea lor. Ei, darurile întotdeauna sunt pentru ceilalți. Dumnezeu ți-a pus daruri pentru ceilalți și noi suntem complementari și de asta suntem împreună și în interrelație, așa, tocmai pentru că ne completăm darurile și bunăstarea asta extraordinară și ar fi exact când oamenii își dau darurile celorlalți. Da, astea erau două gânduri care mi-au venit când vorbeai și vreau să le zic. Da, voi continua în, da, te rog, în momentul ăsta, pornind de la ce ai zis, dacă am văzut ce înseamnă împlinirea vocației la Sfântul Sava, care pe lângă faptul că și-a purtat de grijă sufletului său, uite că a rămas la sufletul său, ci la tot poporul s-a gândit și a lăsat pentru sârbi, a lăsat sfaturi duhovnicești, a lăsat și norme juridice, a scris un prim codice civil, nu mai bisericesc, el a întemeiat la propriu statul, i-a lăsat fratelui său care a fost după tatăl său, Ștefan Nemanja, care a rămas în Sfântul Munte ca Sfântul Simeon, i-a dat, dacă vrei, toate posibilitățile ca să cărmuiască un stat creștin, un stat al armoniei, și legi laice și învățături duhovnicești pentru biserică, s-a gândit la toate, dar bineînțeles cu lumina al Dumnezeu. Și aici e drama noastră, drama prezentului, când vedem că procesul ăsta de legiferare este mai degrabă un proces de excludere a unora, anumite categorii sunt excluse din legi și nu un proces de includere a poporului. Deci legea trebuie să vină, legea bună cum o recunoaște? Legea bună este legea care îndreaptă sau care susține anumite moravuri bune. Îndreaptă moravurile sau susține anumite moravuri și nu face discrepanțe, nu face, discriminări. Într-o lege bună n-am avea conflictele pe care le avem în societatea contemporană. Cu lipsa asta de echitate în serviciile publice, în salarii și așa mai departe. Dar vreau să mă întorc un pic. Există și falsificarea de sine. În sensul că dacă sunt oameni care și-au descoperit vocația, există în cazul unora un drum al mimetismului și al falsificării de sine, împrumuți din societate o vocație, împrumuți o vocație care cel mult pentru că e o profesie, face o profesie, să câștigi un ban, dar nu e o vocație în sensul adevărat al cuvântului și ori faci asta, ori dacă ești un om de valoare, te vei chinui să-ți inventezi un destin aparte, dar cu eforturi sisifice. Sunt oameni care se duc în zona asta a cercetărilor, a invențiilor și oameni trecuți cu vederea, fie de familie, sunt inventatori sau cercetători care lucrau din beci, din box. Iar nevasta îi scotea afară și mai lasă-ne cu atâtea cercetări, du-te și caută-ți de treabă în altă parte. Deci erau prigoniți în propria casă, dar nu, unii erau prigoniți în societate, în țările lor. Dar cu orice preț au mers mai departe și au lăsat bunuri importante societății. Deci există și situația asta a falsificării. Eu să mă întreb cum acest se întâmplă cu un creștin, am lămurit lucrul ăsta, există o vocație originară peste care se suprapune o vocație genetică, daruri primite sau lucruri care țin de personalitatea ta. Dar ce se întâmplă în cazul celor care sunt creștini? Există și în cazul lor o vocație originară? Asta e întrebarea. Că la noi Dumnezeu prin Duhul Sfânt o sădește acolo, chiar de la concepție. Ei, din perspectiva Sfintei Scripturi, răspunsul este da. Toți oamenii din lumea asta sunt chemați la cunoașterea lui Dumnezeu și la viața veșnică. Nu contează unde s-au născut, în ce timp s-au născut. Și în cazul lor, vocația aceasta, dacă vrei, ca o sclipire, lucrează mai mult prin conștiință. Deci conștiința lor, sădită tot de Dumnezeu, îi îndeamnă la pace pe acești oameni. Chiar dacă n-au cuvântul Evangheliei, a iubirea de aproape și iertare, îi îndeamnă la pace. Prin conștiință, îndeamnă la iertare, îi văd că iertarea aduce armonie în societate. Dacă nu pui iertare, porți ură, ura naște ură și așa mai departe. Și la prețuirea semenilor. Deci chiar dacă nu sunt creștini,
ei au aceste trei virtuți prin conștiința lor. Este interesant de văzut aici că această vocație originară, oriunde în lume, la orice neam, este de fapt pro-viață și să ne dea de gândit lucrul ăsta. Vocația originară a omului este să sprijine viața, nu să ia viața. Pro-viață, pro-adevăr și pro-libertate responsabilă. Ăstea sunt trei mari capitole ale vocației originare din noi. Cine este împotriva vieții, împotriva adevărului și împotriva libertății asumată de fiecare om în parte, este un dacă vrei, un dușman al lui însuși, al omului. Non-vocația, să mergem și pe partea elaltă, sau amăgirea de sine, cum se manifestă? Pentru că sunt oameni care simt asta. Prin senzația imediată de plictis. Te duci la un serviciu și imediat se instalează plictisul, cum ai început lucrul, te plictisești. Printr-o stare de neîmplinire permanentă. Fie nu-ți convine cum relaționezi colegii, cu oamenii, cu salariul, cu orice. Ești neîmplinit permanent. Prin consecințe negative în relația cu oamenii, de exemplu cu clienții. Dacă ești un serviciu public, nu ai o relație bună cu clienții. Ești clienții, ești poate acil sau poate neatent. Cu pacienții, ca doctor poți să ai o relație și de tipul ăsta. Ești într-o profesie, nu ești într-o vocație, se întâmplă. Și atunci ai o relație deficitară cu pacienții. Cu elevii, ești profesor și nu ai vocația de profesor. Și se vede. Se vede și aici. Cu partenerii de afaceri, cu societatea, dacă ești președinte și nu ai o relație vocațională cu poporul tău, se vede și asta. Deci toate astea sunt evidente și mai ales prin mustrarea primită din partea conștiinței noastre. Pentru că omul care face o profesie, dar nu trăiește prin prisma vocației acea profesie, nu o pune la lucru prin profesia lui, omul ăla e mustrat pentru că el e recalcitrant, e agitat, e avar, poate fi corupt, e deschis la tot ce e imoral. Hai să fac aici o paranteză. Când m-am întors după anii de facultate la Tecuci, am îndrăznit să țin o conferință care s-a numit despre corupție. Și am făcut un afiș așa frumos și tema mare despre corupție. Mă așteptam să fie 2-3 în sală. Când am ajuns la instituția respectivă, era arhiplin în sala, cu tot felul de oameni pe care nu știam, ne-am văzut în viața mea și am zis, Doamne, cine or fi, ce vor să audă de la mine oamenii ăștia? Și ei nu știau, eu nu știam pe ei, iar ei nu știau ce vreau să spun. Eu doream să vorbesc despre corupția duhovnicească a omului prin păcat, de unde pornește rădăcina răului. Și în momentul ăla, jumătate de sală s-a ridicat și a plecat. Am crezut că dai liste de corupți, ei credeau că sunt, fiind jurnalist, au crezut că fac un rechizitoriu al corupților din oraș. Și când au înțeles că vorbesc despre corupția sufletului, în cazul fiecăruia, a zis, nu, ne interesează povestea asta. Astea sunt așa. Fără să vrei, ai fost clickbait. Ai dat un titlu pe care a acționat ceva în creierul lor și era pentru ei suna tabloid, a conferință de tabloid. Exact. Și întorcându-mă, avem, când suntem într-o nouă vocație, avem toate stările astea negative, dar invers, când trăiești adevărat vocația, vocație mundană, adică a vieții tale pe care ți-o exerciți, ea e clar că e luminată de vocația originară, adică tu lucrezi ca pentru Dumnezeu, cum se spune, zice Sfântul Apostol Pavel, să facem toate ca pentru Dumnezeu. Asta e vocația adevărată. Ești într-o profesie, dar faci ca pentru Dumnezeu, nu faci pentru tine, nu faci numai pentru celălalt. Îl pui între tine și celălalt permanent Dumnezeu. Și asta te transformă pe tine într-o personalitate. Tu ești o persoană prin creație, dar în momentul în care ai o vocație autentică, tu devii o personalitate și devii și sursă de sens pentru ceilalți oameni. Dacă, de exemplu, ești preot, atragi mulțimile către Dumnezeu. Se vede. Preotul cu vocație, cu har, cum zice poporul, deși toți au harul Dumnezeu prin hirumire, preotul atrage mulțimile către Dumnezeu și ca părinte duhovnicesc va mulți numărul mărturisitorilor. Deci atât ce importanță are lucrarea unui preot, vocația de preot, chemarea lui Dumnezeu care arde prin el. Dacă ești profesor,
stârnești în elevii tăi bucuria de a cunoaște. Dai foc în elevi, pur și simplu dai foc cunoașterii din ei și ca educator vei înmulți numărul cercetătorilor. S-ar putea să ai surprize peste ani, să auzi că nu știu care elevul tău e doctor, nu știu ce domeniu, zici, Doamne, cum e posibil așa ceva? Fac aici o paranteză. În 20 de ani în urmă, la psihologie, le prezentam un studiu de caz din cultura clasică. E vorba de Robinson Crusoe, romanul Daniel Defoe. Și povestea acestui om care rămâne 28 de ani pe o insulă, care își, practic își cultivă supraviețuirea, cu ajutorul Dumnezeu scapă din naufragiu, și care acolo rămâne om, singur, aproape 25 de ani, rămâne om, nu se dezumanizează. Și când se întâlnește cu primul sălbatic, în loc să se sălbăticească, el devine cel care îl învață, îl aduce la civilizație, la creștinism pe celălalt. Foarte interesantă poveste. Ei, le-am dat o să elevilor să citească cartea pentru a aplica la psihologie, la comportamentul uman, la înțelegerea mai ușoară a tot ce înseamnă firea umană. Și peste vreo, adică acum un an, peste cât vreo 20 de ani, într-o simulare de incendiu la liceu, mă ocup și de situațiile astea incendiare, sunt specialist în ghilimele în PSI și la școală, pe lângă cursurile de filozofie, simulez incendii cu tremure și am grijă de, apropo, de bunăstarea școlii. Și la un moment dat vine o mașină de pompieri cu tineri care mai atleți, cel mai atlet dintre ei vine și îmi zice, domn profesor, mă uite, nu dădeam seama că e fostul meu elev. Mă zice, nu știți ce importanță capitală a avut pentru mine cartea aceea din clasa 10? Zic, care? Aia cu Robinson. Zic, de ce? Păi zice, eu eram un om foarte temător. Mi-era frică și de umbra mea. Și acum, după ce am citit-o, mi-am dat seama că orice om poate să facă lucruri incredibile. Și am dat la cea mai grea specializare, la intervenții speciale, la smur, la tot felul de... Da, și când am rămas fără cuvinte, zic, Doamne, nu știi ce trezești în omul de lângă tine, punându-le o carte valoasă sau o idee în mintea lor. Asta e, deci, o forță extraordinară care o are literatura, că te pune în fața unui, să exersezi viața pe care altfel n-ai fi exersat-o. Printr-un personaj tu trăiești o viață și capeți curajul acelui personaj. E o putere grozavă literatura în felul ăsta. Da. Dacă ești medic, iată cazul tău, medicul potolește lucrarea nenecesară a bolilor și ca doctor va înmulți numărul celor care își pot descoperi vocația într-o zi. Îți pot muri oameni dacă nu-i tratezi cum trebuie și oamenii s-ar putea să nu fie împliniți în viața lor. Dar dacă îi ajut să depășească durerile și bolile nenecesare, Dumnezeu ne mai îngăduie și pe astea. Sunt unele spre îndreptarea noastră, dar unele sunt chiar nenecesare, pur și simplu neatenția noastră sau disfuncționalitățile sau alte consecințe ale vremurilor noastre. Știm foarte bine ce să mai întâmplă. Și atunci intervine medicul și iată, el înmulțește numărul celor care, supraviețuind, își vor descoperi într-o bună zi vocația. Dar ce vocație? Vocația asta mundană, ce e ea? E mai ușor să o recunoaștem când ea lipsește din societate. Deci pe ea o vezi, să o înțelegi când ea lipsește. De exemplu, criza vocațiilor se manifestă ca o criză a educației, a instituțiilor statului, a profesiilor și a serviciilor, a relațiilor dintre membrii familiilor și a relațiilor dintre popoarele lumii. Iată, criza vocațiilor, câte e rădăcina unor rele extraordinare din lumea asta. Și acum, pornind de la persoană către societate, de la unul la multiplu, o criză modernă a vocațiilor se manifestă în cazul persoanei prin anxietate. Omul e dezorientat. Și spun asta din observația de la clasă. Acum 20 de ani, când întrebam elevii de clasa 12-a dacă s-au gândit la o facultate pe care să o urmeze, erau dintr-o clasă de 30-34 care spuneau că încă nu s-au gândit. Acum 20 de ani. Acum, dacă îmi pun aceeași întrebare, sunt 3-4 care s-au decis pentru o facultate și restul nu s-au decis sau nu vor să urmeze facultate. Vezi ce s-a întâmplat în ultimii 20 de ani? Deci, iată, faptul că omul nu mai este pus față în față cu vocația lui, deci dezorientare sau nihilism, unii
mi-au auzit elevii la filozofie vorbind despre nihilism. Nu ne-am vorbit niciodată despre asta, dar ei cum citesc tot felul de lucruri, hai să spunem, paralele cu temele din programă și vor să-și explice propriile lor stări. Alții cad în hedonism sau în nenumărate boli psihice. Adolescenții nu mai înțeleg rostul fundamental al educației. În momentul în care tu nu ești profesorul de vocație în fața lor, nici el nu va înțelege rostul educației, pentru că el nu va vedea focul ăla în tine care se transmite la el. Și el își spune, pentru ce? Acasă poate nu vede, în cazul unor familii, la școală nu mai vede, și pentru eu de ce să mă mai muncesc, de ce să mai consum viața cu asta? Tinerii refuză pregătirea, cum spuneam, pentru o carieră, pregătirea universitară serioasă, și adesea fac de toate pentru un ban câștigat rapid. Când zic de toate, sunt multe rele aici, nu bune. Fetele pe nu știu ce drumuri, băieții pe nu știu ce drumuri, încercând să își chivernisească ceva bani pentru consumul zilnic. Bătrânii care nu și-au întâlnit vocația și au lucrat toată viața într-o profesie oarecare, se resemnează cu niște pensii irizorii la sfârșitul vieții. Și zic așa, bine că am apucat să ies la pensie. Nu mai contează că n-am făcut ce nu mi-a plăcut, am făcut ce nu mi-a plăcut, dar bine că am ieșit la pensie. Ceilalți care au slujit unor cadre înguste ale profesiilor speciale se bucură de pensii dodolați. Dar mulți dintre ăștia îngroașă rândurile celor care și-au falsificat viața pentru bani. Pentru că în aceste profesii speciale nu sunt și vocații speciale, ci sunt niște executanți de primă mână în tot ce înseamnă fie armată, fie judecătorie și mai departe. Deci acolo în puține cazuri vorbim despre vocații și în cele mai multe cazuri vorbim despre non-vocație, pseudo-vocație, du-te că se câștigă mult, acolo e pentru tine și eu am făcut aia și așa mai departe. Și de asta văd judecători care într-o bună zi își pun capăt zilelor, stresul, ei nu pot duce lucrurile astea. Sau judecători care se lasă corupți pentru că ei nu sunt făcuți pentru a împarte dreptate. Sau în alte domenii ale vieții. Deci aș vrea să mai spun în partea finală că așa cum există vocații personale, există și vocații comunitare care împlinesc popoarele. Și acestea nu izvorăsc din tot felul de ideologii. Că ideologiile sunt, de fapt, abatoarele vocațiilor, cum spuneam la început. Astea strivez vocații. Când, de exemplu, aceste vocații comunitare dispar dintre popoare, se instaurează teroarea istoriei. Bună oară, vocația libertăților și a responsabilităților fundamentale. Ea reprezintă temelia democrației. Când aceasta se estompează, câștigă teren anarhia. Deci dacă nu ne mai apărăm drepturile, se schimbă fila istoriei și atunci se instalează anarhia, se instalează resetarea și apoi dictatura. Sunt niște pași firești în căderea asta din binele comunitar. Vocația conviețuirii pașnice face întârzie armada zeului Marte. Deci dacă popoarele se învață să conviețuiască, să treacă cu vederea, să colaboreze, să schimbe lucruri între ele, virtuți, valori, eu știu, toate astea îndepărtează de la ele războiul. Dar când vocația asta a conviețuirii pașnice nu este asumată cu sinceritate, războiul tulbură și răscolește profund societatea internațională. Și asta e vremea în care suntem noi. Toți vorbim despre pace, dar niciunul nu-și asumă cu adevărat pacea. E o mare problemă. E clar că au dezertat din vocația asta. Dar întorcându-ne la, ca să ajungem la final, la înțelegerea pozitivă a vocației, poate cineva și-a pus întrebarea, bun, ce e, cum se manifestă vocația? Aceasta presupune, în primul rând, pasiune pentru ce se face. Pasiune. Vezi omul ăla cum trăiește de la prima clipă când îți deschide ușa, că e doctor, că e medic, că e profesor, că când ți-a deschis ușa, cum a intrat pe ușă, vezi pasiunea pe orice gest al lui, în orice gest, pe chipul lui, pe tot. Da? Mi-aduc aminte, am fost o dată la un medic chirurg, care e un mare, mare medic din România
Și mi-aduc aminte, din mișcările mâinilor am observat pasiunea pe care avea, nu știam așa în detalii, dar când am început să discut cu el, mi-am dat seama că e o personalitate în domeniu și un mare savant. Era un savant al domeniului, era un neurochirurg extraordinar. Ulterior a devenit preot și lucrurile s-au lămurit foarte frumos pentru mine și pentru el. Pentru că în el conviețuiau cele două vocații. Vocația de tămăduitor cu cea de sfințitor, de curățitor de păcate și așa mai departe. Și la cine mă refer, da? Da, la Mindea, la părintele Mindea. La părintele Ștefan Mindea, da. Da. Și pasiune. Adică, da. Mai am niște lucruri. Trăim cu pasiune, avem încântare, suntem încântați de ceea ce facem, încântare și încântarea o vedem în noi înșine. Și semenii noștri simt încântarea asta că ești orice profesie avea. Ai randament sporit acolo unde lucrezi. Îți merge treaba de dimineață până seara fără stres. Ai sens în viața ta. Când lucrezi în vocația ta, ai sens. Ești împlinit pe multe planuri. Inclusiv cele materiale vin și se adaugă. Când faci și lucrezi, se adaugă și astea. Ai serotonină. Pentru că multe lucruri făcute bine îți dau serotonină și stare de bine. Ești un om fericit. În momentul în care îți intră pacientul pe ușă, tu deja l-ai vindecat cu zetul tău jumătate. Când îi mai spui că o să-l faci și bine, dacă dă Dumnezeu să fie bine, păi, dar deja e trei sferturi vindecat. Ca medic spun. Deci asta e prezența vocației, e un har, un darismă. Vocația asta mundană e legată de vocația originară, prin ea lucrez ca pentru Dumnezeu în societate. Sunt cele două fațete. Te raportezi mereu la Dumnezeu, nu? Părintele Ștefan zice, mă rog la Dumnezeu când încep operația și mulți alți chirurgi, ca să-mi dea luminare, putere. La fel face și profesorul. Un profesor care nu se roagă pentru elevii lui este un tehnician. S-ar putea să fie foarte bun la tablă, să facă X și 0, socotel, să predea o disciplină, dar dacă nu se roagă, focul lăuntric nu pleacă de la el, la copil, la tânăr, nu pleacă. Fără rugăciune nu se duce dorul, nu se aprinde flacăra cuvaștei în celălalt. Că nu aprinde cuvântul tău, ci o aprinde harul cuvântului tău. Exact, era un gând a unui scriitor antic, n-am reținut. Autorul spunea că educația nu e atât cât a umple un vas, ci mai mult a aprinde un foc sau o candelă, o lumină. Și mai vreau să spun ceva despre lucruri care le-ai zis, despre pasiune. Lucrul ăsta îl vezi și îl simți și oamenii trăiesc asta prin entuziasm. Asta îl vezi prin entuziasm, e un concept foarte frumos. Mi se pare grozav și e și o resursă umană foarte trecută cu vederea. Astăzi găsești puțini oameni care se entuziasmează de lucruri importante. El, exact. Și el are o etimologie frumoasă, vine de la enteudiasmos, care înseamnă în Duhul lui Dumnezeu. Adică te umpli de Duh, vorbești. Eu când eram student l-am auzit pe părintele Galeriu vorbind la conferințe la Iași. Și am fost cu tot, deci parcă am văzut un patriarh din Vechiul Testament, adică era un om impetuos, absolut și cu plin de o dragoste fantastică. Și a zis, când vorbești de Dumnezeu, trebuie să-ți ia gura foc! Și am înlemnit, s-o răsuna sala, au vibrat geamurile când vorbea. Deci era ceva absolut un spectacol. Și entuziasmul ăla să mă lipsește. Inclusiv educația asta, nu neapărat educație, cât în sensul de învățământ. Educația asta e tot o formă de molipsire, se molipsește și entuziasmul se molipsește. Și vocația, dacă este în tine, dacă este un foc al entuziasmului în celălalt, îl trezești și în tine. De asta e o mare, mare șansă care are un profesor sau un om care predă celorlalți. Poate aprinde flăcări care sunt nevăzute cumva pentru ochi. Și apropo de serotonină, sunt vreo patru feluri de hormoni, de mediatori și hormoni dintre ăștia interni care dau starea asta de entuziasm. Când cineva e preocupat de un subiect, uită că trece timpul.
de exemplu, să apucă să citească ceva sau să scrie ceva și își dă seama că au trecut 4 ore și el își propusese să stea o jumătate de oră. Și în felul ăsta, psihologii numesc starea de flux sau ești în flow. Și asta imediat tot, serotonină, dopamină, oxitocină, endorfine, toate astea, nu mai simți durere. Stau, fetița mea, dacă o lăs să citească una dintre ele, dacă o lăs să citească, stă 8 ore și citește și trebuie să o stă în poziții strâmbi, zici, măi, eu să-ți strâmbi coloana. Și îmi dau seama că endorfinele din asta îți iau durerea, nu mai știi, nu te doare nimica, nu uiți de... Exact. E fantastic intrarea asta în starea de flux. Și ar mai fi ceva de adăugat, mai e un cuvânt frumos, anume eleganță. Etimologia lui spune că vine de la eligere, care înseamnă a alege bine. Deci omul care și-a ales bine calea vieții este un elegant, dar în sensul că a fost inspirat în alegerea lui. Deci o eleganță duhovnicească. În momentul în care ți-ai ales și ești în vocația ta, atunci, într-adevăr, tu iradiezi stare de bine. Mi-aduc aminte un curs de la facultate. La sfârșitul facultății de teologie m-a întrebat cineva pe stradă m-a rugat să spun un curs la care am fost cu mare plăcere. Eu am fost la toate cursurile cu mare plăcere, la acele la care am apucat să ajung, pentru că fiind și cu serviciu și așa, era destul de, și cu familia, era destul de complicat să ajung la toate cursurile, dar încercam să fiu prezent la toate, la cât mai multe cursuri. Ei, cursul pe care l-am făcut cu de pastorală cu un altul Teofan era, aș vrea să iei ad literam și împreună cu tine cei care ne ascultă, era moment de har care ținea 3 ore după ce se termina cursul. A rare ori am văzut așa stări, era ca o liturghie, prin curs. Ierarhul, am avut uneori și cursuri cu 2 ierarhi, era extraordinar, cu preasfințit Emilian de la Arad. Erau niște cursuri în care nu doar iubirea de cunoaștere, ci era și harul Duhului Sfânt care venea și te lumina, te făcea să te trezești la 5 dimineața, să ajungi la Sfânta Liturghie, te făcea să cânți chiar dacă nu aveai darul cântatului și cântai de bucurie. Și când imaginează-ți 400 de tineri, băieți în mod special, care cântau dimineața la 7-8 într-un anfiteatru arhiplin. Faptul că zidurile acelea au rămas în picioare e o altă minune a facultății teologii. Că harul de acolo și bucuria, și eu nu puteam să cânt. Nu sunt un cântăreț, dar aș încerca să cânt, dar nu permitea starea mea, nu puteam să spun 3 cuvinte, pentru că eram cuprins cu totul de bucuria de acolo și pur și simplu priveam, îi ascultam pe colegii mei, iar cu privire în altul Teofan îl sorbeam așa, pentru că era un izvor de har, un profesor extraordinar. Și plecând de acolo, pe lângă alți profesori pe care i-am avut și la filozofie și care au fost și în sensul ăsta de lumini importante pentru mine, am reușit să iau ce era mai potrivit pentru mine de la toți profesorii cu care m-am întâlnit. Și nu numai de la profesori, ci de la toți oamenii pe care am găsit profesiile astea multe pe care le-am avut de-a lungul timpului. Dar fiindcă suntem aproape de final, îți propun să spunem și 2-3 lucruri despre vocațiile în epoca inteligenței artificiale. Suntem acum în epoca asta a inteligenței artificiale, care acum 2-3 luni în urmă avansa puternic, era cât pe ce să ne vedem băgați în casă iar de inteligența artificială, înlocuiți din toate serviciile noastre. Dacă era să dăm fru inteligența artificială, probabil la ora asta eram pensionari cu pensii speciale toți din Europa, din România. Întrebarea care se pune e dacă vocațiile noastre vor supraviețui în epoca inteligenței artificiale. Sunt multe cărți pe tema asta. E o carte pe care o recomand, se cheamă Lumea creată de inteligență artificială. Uite cartea asta. 2062, Lumea creată de inteligență artificială, Toby Walsh, e un specialist în inteligență artificială, de 30 de ani a lucrat în Australia în domeniu, carte e foarte, foarte bună. Analizează din toate perspectivele relația omului cu tehnologia
Și are un capitol care se cheamă, capitolul 4, se cheamă Sfârșitul Muncii. Și aici vorbește despre această criză a vocațiilor în perioada inteligenței artificiale. Întrebarea este ce se va întâmpla cu aceste vocații ale noastre? Vor fi esențializate, reduse la un, hai să spunem, un minimum de intervenții în plan social sau poate vor fi chiar suprimate multe dintre ele? Foarte probabil vor dispărea meseriile automatizate de om înainte de utilizarea inteligenței artificiale. Adică deja noi în societatea asta avem foarte multe meserii de rutină, automatizate. Știi că în limba greacă, interesant, autonomos înseamnă spontaneitate. Deci e un paradox că atunci când spui autonom, bine, automat, pardon, când spui automat, spui spontan. Dar etimologi. Dar aici vorbim despre automatizarea multor meserii prin industrializare. Și uite, exemplu ziarului Bild, care vrea să-și dea foarte mulți jurnaliști afară, cu două, hai să spunem, paranteze, două specificații. Cei care vor menține articolele originale, adică nu cei care vor face compilații de pe internet. Pentru că în lumea jurnalistică e drama asta a celor care nu mai ies din birou și scriu din birou toate articolele. Intră pe internet, iau 7 bucăți din 7 articole, au creat un al 8-lea articol care este mai nou, mai bun, mai atractiv decât celelalte 7. Și bineînțeles că atunci îți vine robotul și zice, stai, că eu știu de unde le-ai luat pe astea 7. De acolo, de acolo, de acolo, secundele analizează și îți dă și gulina de plagiat. Deci Bildu vrea să renunțe la tipul ăsta de jurnaliști care compilau știrile și păstrează jurnaliști originali, adică cei cu vocații, ca să vorbim mai pe românește, și mai păstrează și pe cei care vor face investigații, adică cei care vor avea contact cu lumea reală, că nu trimiți inteligența artificială să umble pe nu știu ce stradă, să meargă la nu știu ce fabrică, să vorbească cu nu știu ce direct, nu, acolo trimiți omul. Deci vedem că omul rămâne indispensabil omului în activități esențiale. E foarte interesant lucrul ăsta. Am avut o discuție cu studenții de la drept dacă se vor digitaliza și ei în viitor. Alții spun că omul va fi eliberat de muncile astea, de complicațiile vieții și va avea timp să se gândească la lucrurile cu adevărat importante. Deci atât vine inteligența artificială și îl eliberează de un stres, de o corvoadă a meseriei, de un scârbici, cum spuneam, că se spune la București. Nu știu dacă și în restul țării se folosește expresia, dar îi lasă timpul pentru lucruri esențiale. Hai să vedem, poate unii își vor redescoperi, în cazul în care se vor întâmpla astfel de reglări de conturi între oameni și inteligența artificială, își vor descoperi vocația originară. Poate unii se vor întoarce la Dumnezeu și prin asta vom avea o vocație, o revoluție spirituală. S-ar putea ca unul să zică, stai puțin, că nu sunt dezorientat total. Eu am un Dumnezeu aici, știu ce să fac. Dar în niciun caz nu trebuie să mergem către o idolatrizare inteligenței artificiale. Omul are tendința asta de a idolatriza, a idolatrizat și tehnica, tehnologia, acum inteligența artificială. Suntem în stare să ne extaziem în fața inteligenței artificiale. Eu cred că inteligența artificială generează o nouă criză a vocațiilor. Și omul tinde să subcontracteze, de exemplu, ChatGPT-ul pentru sarcini dificile, ori cronofage. Nu mai stai tu, ai văzut că unul și-a scris teza de licență în 3 zile. A mai stat să citească 100 de lucrări în 3 zile. A dat meseria asta, a dat o comandă calculatorul și el imediat, pac, pac, i-a adunat tot și a făcut o lucrare care chipurile n-a fost descoperită de softul de plagiat. Și a trecut licența în rus, a trecut licența la universii, la istorie, adevărul 100%. Deci subcontractăm lucrurile astea. Este o idee vehiculată în sfera asta a ideologiilor transumaniste. Transumanism văzut ca model social, nu neapărat ca cercetare biotehnologică. Inteligența artificială preia marea majoritate sau robotica, totul preia totul marea majoritate a profesiilor. Și oamenii vor primi așa numitul minim basic income,
Adică un venit, un fel de șomaj pe viață, o rentă viageră, pentru că sunt, dacă sunt cuminți, bineînțeles, și execută directivele statului, mămuca stat, tătuca stat, care te debate pe spate dacă ești cu minte și treci strada când trebuie, nu critici guvernul, cum această chestie am zis că e foarte dezvoltată în China, cu sistemul de credit social și cu condiționarea oamenilor de a accesa societatea și beneficiile civilizației dacă sunt cuminți. Da, e un fel de infantilizare a societății. Ne întoarcem, nu o curăție a copilului, ci o infantilizare a societății, a maturilor. Și asta e omul de plastină. Ajungem să vorbim despre omul de plastină care poate fi modelat în toate felurile. Îi mulțumim părintelui Mihail Stanciu pentru comentariu. Văd acolo pe ecran, da, așa e, de la om la om, lucrare extraordinară a entuziasmului. No, e față către față. Simți bucuria omului, simți dragostea lui, grija lui pentru purtarea de grijă pentru tine. Aș vrea să mă apropii de final și să mai spun două, trei lucruri care m-au durut și pe mine în vara asta. Auzisem la un moment dat că vor să scoată logica din școală. Logica este o disciplină care are peste 2400 de ani. Gândirea logică, gândirea rațională, nu este totul pentru om. Peste ea este luminarea Duhului Sfânt, e adevărat. Dar multe din zilele din societate se bazează pe o bună gestionare a minții, pe o bună folosire a minții. Altfel ne-am omorât unii pe alții, ne-am constrânge la lucruri absurde. Și este important lucrul ăsta. Și mă uit că unii vor să renunțe la educația asta a gândirii. Cine renunță la gândirea logică pe seama algoritmului GPT, renunță la demnitatea de ființă rațională a omului. Nu poți să lași calculatorul, cât ar fi el de antrenat prin elemente de gândire logică, că așa a fost antrenat de profesor de logică. ChatGPT-ul, am mai vorbit pe tema asta, este antrenat cu raționamente de tip inductiv, deductiv, analogii, exact cum gândește mintea umană, e un transfer de capacitate rațională, dar nu de putere. Pentru că aici, după ultimul recensământ, se pare că avem peste 100 de mii de miliarde de neuroni. Capacitate pentru a ne împlini voia, ne-a pus Dumnezeu peste măsură, peste măsura așteptărilor noastre. Deci omul care vrea să-și împlinească vocația acolo unde este el, că e medic, că e profesor, că e preot, are de la Dumnezeu în trup și în suflet eficiente daruri pentru a face orice. Numai să vrea, voința de a îți lucra vocația ne lipsește. Asta e marea problemă. Sau cine renunță la cunoașterea de tip psihologic, mai discutau unii că ar fi bine să scoată și psihologia de la liceu. Ce se întâmplă? Se pierde o perspectivă limitată totuși a omului, limitată că peste ea este cea duhovnicească, dar necesară în relaționarea cu ceilalți. Uite, acum suntem în epoca în care tehnologia a năvălit în școală, copiii sunt anxioși, frustrați, așa mai departe. Trebuie să știm ce înseamnă anxietate, depresie, bolile astea, trebuie să le recunoaștem. Bolile generate de dependența digitală, nebunia, demența digitală, sunt lucruri reale. Și atunci, dacă noi lăsăm deoparte educația asta, segmentul ăsta psihologic al cunoașterii omului, ce facem? Cine lasă decizia morală, aici mi se pare foarte grav, asupra cercetărilor biologice, chimice, atomice, cibernetice, unor roboți cu creiere de zeci de mii de chipuri, cum e ChatGPT, are vreo 15.000 de chipuri puternice, cine lasă responsabilitatea morală unor roboți, pierde contactul cu realitatea în care el trebuie să trăiască și să se împlinească în profunzimea ființei sale. Roboții vor modela lumea cum vor ei, cum pot ei, chiar cum își arog ei libertăți. Pentru că am văzut că programele acestea ale inteligenței artificiale își transferă fără acordul creatorului, unul altuia, își transferă tot felul de programe pe care tu nu le-ai pus acolo. Te trezești că robotul tău execută niște operațiuni pe care tu nu le-ai introdus în software. Și iată riscuri celebre. În fine, spunea Ortega într-o carte de-a sa,
că cea mai mare luptă a omului nu este cu lumea. El avea o altă luptă. Spunea că e cu propria lui vocație, în sensul de împlinire dramatică a acesteia. El îl trimitea la geniul ăla care se străduiește să-și atingă vocația. Dar analizând starea noastră de astăzi, mai corect este a spune că o dezertare a omului de la vocațiile lui fundamentale, de stăpânitor peste sine. Omul trebuie să se stăpânească pe sine. Nu trebuie să vină robotul să mă stăpânească pe mine. Trebuie să mă străduiesc infinit mai mult, să mă stăpânesc în păcatele și în neputințele mele. Omul e pus de Dumnezeu să se stăpânească pe sine. Nu cu propria lui putere, dar cu ajutorul lui Dumnezeu. Dar nu vine Dumnezeu să mă strivească pe mine, ci mă ajută pe mine să mă stăpânesc pe mine. Da? Să-mi frâng, de exemplu, mic mădular e limba, spune Sfântul Iacob, dar ce multe rele face. Păi cine va pune stăpânire pe limba asta? Doar nu o să vină alt om și o să-mi o lege cu scoci. Nu, eu singur trebuie să fac asta. Și iată că dezertarea asta din situația de stăpânitor pe sine și peste creația oferită omului de Dumnezeu reprezintă începutul unei dezumanizări. Suntem astăzi într-o epocă a dezumanizării și al barbariei. Ortega vorbește despre barbaria tehnică, ca să s-ar putea vorbi despre barbaria tehnologică, pe care trebuie să le evităm cu orice efort. Deci suntem conștienți de realitatea asta, dar avem și varianta de a lupta cu ea. Și varianta de a lupta cu ea ține de conservarea vocațiilor noastre. Spune autorul în cartea asta și cu asta închid, vorbim foarte mult despre societatea care va fi în 2062, dacă și cum va fi. Și zice aici că cel mai important pentru societatea viitorului nu sunt chestiuni legate de cât de tare vom avea, eu știu, prezența inteligenței artificiale în societate, în servicii, ci cât de uman va fi omul în viitorul acesta. Pentru că ține de noi să ne păstrăm umanitatea și din umanitatea asta să ne, cu ajutorul lui Dumnezeu, să ne desăvârșim cale spre sfințenie. Mulțumesc frumos pentru răbdare și pentru invitație. Eu mulțumesc că mai am niște idei care aș vrea să le povestesc aici. Mă gândeam la inteligența artificială, clar este un demers strict idolatru, adică se aseamănă foarte mult cu ce au făcut, ce face poporul lui Israel în Egipt, când Moise pleacă să ia legile de pe munte. Poporul își zice să ne facem noi un vițel din ce avem noi și să ne închinăm lui, adică să-l considerăm pe el ideal și să-l considerăm pe el demn de salvator. Cibernetic vorbind, când bagi într-o oală multe chestii, nu vei obține decât lucruri pe care le-ai băgat. Sigur că un sistem complex poate depăși valoarea componentelor și poate face acea singularitate de care zic, ok, adică a depăși, a căpăta funcții noi care n-au fost intenționate. Și lucrul ăsta se întâmplă acum recent în folosirea modelelor de limbaj în inteligența artificială. Ultimele cercetări, adică din 2017, motoarele s-au unit și vorbesc că este o conferință pe tema asta. O să pun link-ul în comentarii undeva. E vorba de vreo oră, ultimele cercetări inteligența artificială până în martie 2023. Foarte interesante și foarte de folos, ca să vedem unde se ajunge și care sunt riscurile și care ar fi posibilitățile de reglementare internațională a ideii astea. Pentru că dacă nu se reglementează, există o chestie. Eu am mai zis asta până am fost și la conferința de bioetică și în alte părți. Istoria tehnologiei sau a omului utilizând tehnologia este dublată, se confundă cu istoria armelor. Pentru că tehnologia dă putere, câteodată dă putere, dă un atu economic, dar câteodată dă un atu militar, de cele mai multe ori dă un atu militar. Și dacă întotdeauna, într-o epocă, epoca bronzului, vei vedea că armele sunt de bronz, dacă se introduce o nouă tehnologie, este imediat introdusă în sfera militară.
Și atunci dacă și nu vezi... e pro viață. Nu e pro viață. Exact. M-am nu vorbim că... de vocație aici. Nu vorbim de vocație. Acești cercetători care distrug vieți nu au, sunt într-o negare a vieții și nu sunt, nu sunt într-o vocație. Nu i-a chemat Dumnezeu acolo. Asta spre rău a omului pe care el nu-și o oprește și își face vițelul din care să... În fine, astăzi dacă vrem să vedem într-o epocă care sunt armele războiului acelei epoci, trebuie să vedem care sunt tehnologiile de vârf în acea epocă. Și dacă astăzi vedem ingineria genetică, inteligența artificială, tehnologia comunicației și lucruri de felul ăsta, vom înțelege care sunt armele și care sunt, unde se folosesc ele și asupra cui. Și vom vedea că nu mai sunt tabere clasice, nu mai sunt războaie clasice, sunt acele războaie, vorbeam ieri, de generația 5-a, în care implicațiile sunt multiple, nu se duc cu tancurile, se duc pe teritorii, în special din mintea umană. Astea sunt teritoriile care vor a fi cucerite și din sufletele oamenilor. Și mintea umană, sufletul, adică intimitatea. Și exact. Lumea intimității, ai văzut și în perioada comunistă, și aici vorbesc și cu cei care ne ascultă, în perioada comunistă, în torturile din pușcării, era vânată intimitatea, gândul lăuntric al omului, demascarea asta viza, nu cumva ai ascuns tu un secret acolo, nu cumva tu spui cu gura că ești cu noi și în realitate ești împotriva noastră. De asta mergea până la jupuirea ontologică a omului, pur și simplu îl sfârtecau și îl nebuneau de cap cu ședințele de reeducare, pentru că asta căutau. Suntem în zona de atac asupra vocațiilor, pentru că vocațiile, cum spuneam, vocația originară este lăuntrică. Vocația originară asta e acolo în suflet, unde a zidit-o Dumnezeu, a pus-o Dumnezeu. Tu ești deschis către Dumnezeu, trebuie să faci lucrarea lui Dumnezeu. Că ești medic, că ești toate celelalte. Care e lucrarea lui Dumnezeu? E aia care îl face pe om să se împlinească, ca om, în primul rând. Nu ca cyborg, nu ca altceva. Interesant că au fost, mă gândeam, apropo, de generații întregi, din impactul găsirii sau urmării, împlinirii vocației a unui singur om asupra întregii lui familii, asupra întregii lui comunități, faptul că el și-a dus la maxim, știm că, apropo de vocația primară, Nikifor Crăimin spunea de treaba asta, că împlinirea umanului este sfințenia și că asta ar fi un vârf al vocației sau un vârf al vocației primare, dar împlinirea inclusiv vocațiile astea pe orizontală, să zicem, sau cum vrem să le zicem, le vedem în generații care au schimbat cum ar fi generația interbelică, care și-a împlinit întreaba vocații și a adus cumva, a urcat ce însemna să fii român în lume și în noi ca modele. Oamenii ăștia din geniu. De asta spuneam că ideologiile sunt abatoarele vocațiilor. Au strivit oamenii cu vocații clare, că erau medici, că erau generali, că erau preoți, intelectuali, țărani. Tot ce era viu, ce era model și crea empatie și sens în societate, trebuia strivit. Asta e realitate. Da, suntem într-o buclă istorică, așa este, suntem atenți la nuanțele astea, dar atâta vreme cât Dumnezeu este cu noi, atâta vreme și noi prin vocații suntem legați de El, vocația asta originară și prin ce facem. Că vezi că se întâmplă zilnic evenimente la tine, la serviciu, la cei care ne ascultă. Sunt minuni sau salvări. Sau pe mine mă cheamă Daniel și asta înseamnă Dumnezeu este judecătorul meu. Și contează sau Dumnezeu mi-a făcut dreptate. Pentru mine asta înseamnă că eu sunt, viața mea este total transparentă, sunt în fața lui Dumnezeu non-stop. Eu știu, conștientizez asta în fiecare celulă a corpului. Eu știu asta că am fost în fața lui Dumnezeu de când era să mor, când aveam câteva săptămâni. Și până acum, deși am trecut prin 5, 6, 7 morți iminente, de fiecare dată Dumnezeu m-a ținut în viață. Știu lucrurile astea. Și atunci cuvântul psalmistului, că din pântecele Maicii mele mai ales. Păi, e clar că Dumnezeu sădește în fiecare celulă din noi lucrarea pe care noi nici nu o bănuim, care este lucrarea Sfințeniei. E peste puterea noastră.
Dar asta nu înseamnă că dacă nu o înțelegem, trebuie să o punem undeva pe raftul 3 din biografia noastră și eventual să o acoperim și cu niște banalități și cu niște griji și niște, hai să spunem, păcate sau aberații. Da, e o temă extraordinară într-o circularitate, așa, în duminica grijilor trebuie să ne îngrijim vocația noastră originară. Originară în sensul că o avem de la Dumnezeu, este darul nostru profund. Mulțumim, doamna Olga, și eu mulțumesc pentru răbdare și atenție și sper că dumneavoastră sunteți o persoană care și-a găsit vocația de-a lungul timpului. Sunteți alături de noi cu bucuria unei confirmări, căci am încercat să povestim ține de viața noastră reală. Da. Daniel, mulțumesc foarte mult. A fost o bucurie să stăm de vorbă în seara asta și o să mai stăm și cu alte ocazii, în fie față către față, fie uite așa cu utilizând bine tehnologia. Exact. Dacă mai sunt întrebări sau ai sesizat acolo ceva? Stau mai dat întrebări. Nu le-am publicat pe toate. Uite, era o întrebare de felul ăsta. Cum trezim în tinerii de astăzi entuziasm cu iubirea față de Dumnezeu și țară și neamul lui? Da. Cum a fost trezit în noi pentru domnul Radu? Cine le-a trezit în noi? Le-a trezit cine? Cei care au avut în mod real lucrurile astea, stările astea. Deci e datoria noastră de a mărturisi un entuziasm real pe care l-am primit de la alții. Am cunoscut oameni care au făcut pușcărie, care au fost la iud, care au supraviețuit, oameni care au trecut prin grele încercări, prin boli mari și așa mai departe și nu și-au pierdut. Și ei sunt în noi prin povestea vieților, prin mărturiile lor, sunt în noi. Și de fiecare dată când le spunem tinerilor, acele mărturii, noi suntem doar comunicatori, acele mărturii care sunt vii, autentice, trăiesc, trezesc în ei entuziasmul, iubirea asta de Dumnezeu. Când vorbești despre părintele Istin sau de alți părinți care erau ca niște flăcări, niște părinți contemporani, părinți de la în timp de astăzi și cei care sunt acum rugători, păi e clar că trebuie să le punem în față nu modelul nostru, care suntem căutători de vocații și doritori să ajungem la o vocație, și modelul celor care au confirmat. Și mai ales acelor care sunt confirmați de Dumnezeu prin viața lor de curăție, de sfințenie. Aceste vieți, aceste biografii sau agiografii sunt cele care aprind foarte mult sufletele copilului. Am văzut și elevii care ascultau, le spuneam de maica Ecaterina Fermo, cum a fost ea actriță în tinerețe. Și îți spun o întâmplare de acum 20 de ani. Da. Pentru că într-adevăr s-au scurs niște ani și vreau să povestesc asta. Erau săptămâni și după ce mergeam să mă spovedesc, simțeam bucuria Sfintei Împărtășanii și 3 zile la cursuri, nu puteam să spun altceva decât de cât de minunat este să te împărtășești. Și așa, în paranteze foarte largi, pe lângă noțiune de curs, transmiteam bucuria asta Sfintei Împărtășanii, neștiind ce o să se întâmple. Și la sfârșitul săptămânii văd un grup masiv de elevi și eleve care se îndreptau spre Catedrala Tecuciului. Eu nu știam cum se duc. Am crezut că se duc la un eveniment cultural. Și când ne-am oprit și am întrebat unde merge, am zis, cum? Zice, nu știți, merge să ne împărtășim, să ne spovedim cu toți. Zic, dar ce ați pățit? Ce s-a întâmplat? Zice, păi zice, am auzit zic, niște lucruri extraordinare, că uite ceea ce sunt împărtășare în sufletul. Și atunci mi-am dat seama că trebuie să avem îndrăsneala asta. Entuziasmul este o îndrăsneală, e o mărturisire, o îndrăsneață și, bineînțeles, la fel și dragostea, toate celelalte care întreba domnul Radu. Da, deci îndrăzneala noastră și e clar că e un efort în toate, pui, uite, lași un pic familia deoparte, toate cele. Da, Dumnezeu le rânduiește pe toate și trezește în ceilalți ce trebuie să trezească.
Și dacă și cineva, dacă uite cineva cum domnul Radu e interesat de subiectul ăsta de a trezi tinerii, înseamnă că el însuși are un entuziasm pe care chiar are datoria să-l dea și celorlalți și să aprindă în ei focul care arde în el. Asta e o datorie, uite așa îi trezim, dar cu dragoste, nejudecându-i, luându-i de mână, sunt frații mei, frații tăi, frații noștri, copii mai mici. Eu am făcut lucrul ăsta cu copii prin școli și am făcut la un moment dat un club de copii de liceeni și au fost cele mai frumoase momente din viață. Mă molipseam de la prospețimea lor și am rămas prieten cu ei și acum. Sunt unii studenți, unii au terminat, unii. Da. Și e un lucru grozav să dai mai departe generațiilor un pic mai în urmă. Uite puținul ăsta care îl ai, flăcăruia asta, lumânarea asta aprinsă, s-a aprins și tu încă o lumânare. Da. Trezirea o face Dumnezeu prin om în om. Da. Așa sunt lucrurile. Acum, da. Mai sunt, au fost multe comentarii, nu le-am publicat pe toate, că n-am vrut să fragmentez foarte mult, că aveau cursivitate discursul și atunci am preferat să le las așa. Unele acum și-au pierdut cumva actualitatea, erau ocupate de context. Să le mulțumim tuturor care au ascultat, au privit, părintelui Mihail cu satări, bucuria de a ne revedea și în scris. Abia aștept să ajung la București, la Antip, și sper să ne regăsim. Și celor care ne-au, da. Așa este, da, cu ierarhia valorilor și chemările cerești, așa. Da, aici ăsta e elementul, că de fapt și vocația asta este ierarhie și da, îți cristalizează drumul vieții, dă sens, îți armonizează, e generatoare de podoabă, viața ta se înfrumusețează când lucrezi cu vocații. Iar când e mai mult cu voce și cu strigă, atunci da. E situația adversă. Trăim azi într-o lume în care e vânată atenția spre tot felul de nimicuri și cred că și tot felul de povești și de spaimi și de sperietori. Suntem trași în toate direcțiile. Cred că o soluție sau un îndemn interesant ar fi să ne concentrăm pe lucrurile care țin de vocația noastră, lucrurile care le putem noi controla, lucrurile care avem datoria să le controlăm sau să le împlinim. Și cred că de aici, eu cred lucrul ăsta, că România asta se poate schimba, dar doar cu fiecare român în parte. Nu poți să schimbi miraculos, magic, printr-o soluție externă. În schimb, cu fiecare român în parte se poate schimba România, dar la nivelul ăsta profund, nu la nivelul superficial, corect, politic sau și administrativ. Fiecare om are un timp al lucrării acestei vocații. Vezi că sunt unii care luminează într-un timp, după care se retrag, și un spațiu. Unii au un spațiu mai mic, de exemplu spațiul clasei, alt spațiu țării, altul spațiu lumii, unul e scriitor, luminează popoare întregi, altul e duhovnic, adună mii de oameni în toate țările. Adică aminte de părintele Cleopa, era la chiloara lui, pe băncuță, înainte de a trece la Domnul și aștepta camioane, autocare din toată lumea veneau pe acolo. De unde sunteți, măi? Noi, de unde sunteți? Și am ajuns și noi, eram de la Tecuci. Și am zis, de la Tecuci suntem, părinte. Și a zis, de la Tecuci, măi, știți cine e de la Tecuci? Un prieten de-a meu. Asta se întâmpla în anul în care a trecut la Domnul Părintele și nu știam la cine se referea. Se referea la Alexandru Mironescu, născut la Tecuci. Prieten de-a lui din tinerețe, în casa căruia fusese, și când vorbea el în casa lui Alexandru Mironescu, icoana Maicii Domnului, așa făcea cu vei, dansa și cânta în cântarea arhanghelilor și mare bucurie era acolo în casa lui. Cum Dumnezeu te pune între niște oameni mari,
apropo de trezirea entuziasmului, cazi între niște oameni mari care te aprind și pe tine. Și în momentul ăla începi să trăiești de adevărat. Discutam pe subiectul ăsta de vocație și spunea cineva, domnule, vocația e în tinereții, când acum eu sunt bătrân. Și mi-a venit în cap istoria pe scurt a vieții părintelui Iustin, care deci intră în mănăstire la 17 ani și împlinește, așa zicem, o vocație originară, după care stă vreo 10 ani în mănăstire, după aia este arestat, stă 16 ani în pușcării, după aia e prins, se întoarce și ajunge înapoi în mănăstire și mai stă vreo 25 de ani pe la Secu, pe la Bistița, destul de retras, obscur, pentru că era un fost deținut, un bandit, un om periculos. Și la vârsta de 72 de ani se întoarce în satul natal, în Poiana din Petru Vodă, din munte, și de acolo începe o muncă titanică. De acolo au plecat 40, în jur de 40 de schituri mănăstiri, de la 72 de ani pornind. Și plus miile, sutile de mii de oameni care i-au trecut și au viețile care le-a schimbat, începând, repet, de la 72 de ani, niciodată nu-i târziu. Dacă te pui în slujba lui Dumnezeu sau în slujba vocației, să dite Dumnezeu în tine, nu-i târziu niciodată. Și pot schimba, adică cazul părintelui Iustin a schimbat o țară, a schimbat sute de oameni, mii de oameni, sute de mii de oameni prin lucrarea lui din Poiana, din pădure. Da. Exact. Mulțumesc tuturor. Și eu mulțumesc frumos pentru invitație. Mă bucur că ne-am găsit, că ne-am revăzut și urez tuturor o seară frumoasă. Da. Dacă și mai aveți iartă-mă că nu e. Da, vreau să spun că aveam o povestioară scurtă despre un om care a trăit o situație de nouă vocație. Era un om care lucra într-un domeniu. El făcea acoperișul, construia, era constructor și la un moment dat comuniștii au dorit să dărâme un schit la Măgura Ocnei și și bineînțeles au dat ordin de la București prin Comănești, acolo cineva, prefectul, a zis să se dărâme imediat, băgați excavatoarele, dărâmați gardul, dărâmați biserica, dărâmați tot. Mi-a spus-o părintele care a reconstruit biserica și îmi zice, până și la acoperiș au venit niște oameni care l-au smuls, efectiv, au smuls crucea, Sfânta Cruce de sus, au făcut așa, în așa fel încât să fie foarte neplăcută starea tuturor. Și cu timpul el a supraviețuit, părintele de acolo, și s-a întors după vreo 30 de ani în locul respectiv, unde între timp fusese făcută o clădire de recepție a securității, unde veneau ei și se distrau, mă rog, și așa mai departe. Dar Dumnezeu a rânduit ca locul ăla să fie curățit, a dărâmat tot ce era acolo și au reconstruit biserica. Și când a ajuns părintele la acoperiș, a intrat un bătrânel în cârjă, într-un baston, pe poarta mănăstirii. Și a zis, a întrebat părinte, zice, mai mult până termine acoperișul? Zice, păi uite, mai e acolo de pe stabă Sfânta Cruce, ce dă zor că vreau eu să-ți pun Sfânta Cruce pe biserică. Și zice, măi, tătaie, dar tu abia stai, văd că ești cu bastonul în mână. Și zice, să știi că eu am dat-o jos. Acum câțiva zeci de ani, eu sunt ăla care ți-a dat-o jos. Și Dumnezeu, zice, m-a trimis acum să o pun la loc. Zice, eu vreau să pun Sfânta Cruce așa cum sunt. Și în adevăr, el a pus tabla în partea de sus și a pus și Sfânta Cruce. Și după aia s-a dus și a murit. Wow, cu tremurător, da? Cu tremurător. Da. Da. Deci când faci împotriva vocației originale, când ești nu pentru viață, nu pentru adevăr, nu pentru credință, Dumnezeu te trezește, da? Te trezește. Da, în urma unui accident m-am întors la vocația foarte frumos. Păi da, Dumnezeu ne trezește și prin astfel de... Da, tot rău spre bine. Da. Da, da, așa este, da. Știi, ne arată căi de a ne lumina.
Când ziceai o chestie interesantă cu vocația originară a ateilor sau a celor care, a păgânilor sau altor neamuri. Dacă există, are Steinhardt o vorbă genială, scurtă și puternică. Și îi spunea cumva unui ateu: Dumnezeu în care spui că nu crezi, crede El în tine. Da. Această puterea lui Dumnezeu, adică trece de necredința ta. Puterea și dragostea lui Dumnezeu trece de necredința omului. Da. Da, Dumnezeu în iubirea Lui și-a asumat chiar necredința noastră, chiar ruperea noastră de El. El a pariat total pe noi, în ghilimele zic așa. A pariat pe întoarcerea noastră. Întoarcerea noastră, bineînțeles, prin jertfa lui Hristos. E extraordinară șansa noastră, calea noastră, care de fapt e calea Lui. Bineînțeles că da. În forul nostru lăuntric, fiecare, în primul rând, se poziționează. Poziționarea este începutul. Apoi să știm jocul disonanței. Da? Deci când ne presează să ne rușinăm că suntem împotriva unor, e să știm că jocul ăla e făcut intenționat ca să câștige o luptă cu noi fără conflict armat sau de altă. Nu, acolo e primul stadiu al presiunii. Și noi trebuie să ne interiorizăm mai mult, nu să ne exteriorizăm. Rămânem acolo, în lăuntru nostru. Ne punem acolo, în genunchii inimii, acolo și rămânem acolo. Lupta acolo se duce, nu la exterior. La exterior e presiunea. Și trebuie să păstrăm această comuniune, această legătură între noi, pentru că asta e ceva care îi deranjează, se vede în mod clar că în pandemia asta s-a văzut, asta au fost atacate, toate formele de comuniune umană s-a luptat împotriva lor. Și dacă vezi ce îi deranjează, cu asta trebuie să cultivi, dacă vrei să uite, să lupți ca cei din închisori. Mă gândeam, ei băteau în calorifer, adică ei comunicau prin morse, bătând în calorifer și ascultau unii pe alții. Noi acum avem, de exemplu, internet la dispoziție și putem face lucruri, numai că nu mai avem anvergura, puterea lor, a generațiilor, parcă suntem din alt material. Și eu cred că arma cea mai mare în lupta asta cu cele mai mari ispite rămâne smerenia. Deci în momentul în care ai o luptă grea, rugăciunea cu smerenie sunt cele mai puternice. Pentru că dacă tu crezi că ești la luptă, îți aduce aminte cum a pățit Origen când era el tânăr și era în cetatea lui, era o prigoană a celor creștini și el a ieșit pe ușă și a zis: eu mă duc la martiriu. Și a venit tatălui și a tras două palme și a zis: nu e vremea pentru martiriu, ce stai în banca ta, că ai alte de făcut, ce lasă, că nu e moment. L-a liniștit imediat. Ei, și uite așa, trebuie să fim și cu discernământ, înțelepciunea, nu frica, nu frica firicelul ăla de frică care devine canalul colector și ne nebunește de cap, frica, spaima, groaza, dar înțelepciunea care vine din rugăciune. Cum să facem? Sfântul Sava al sârbilor mereu se ruga, avea probleme mari politice, veneau dușmanii peste Serbia și cum să facă? Și când nu mai avea soluție, se ruga tatălui său, care murise înaintea lui, Sfântul Simeon, și la un moment dat Sfântul Simeon a ieșit într-o luptă, a venit bulgarii și cu o înfățișare în tabăra lor, i-a înfricoșat și au fugit mâncând pământul. S-au speriat. Deci, iată, soluțiile omenești merg până la un punct, cum bine știm, soluțiile dumnezeiești sunt cele care merg în veșnicie. Nu există o preliște pentru acele soluții. Dar aș vrea să mai spun un lucru. Din experiența plimbărilor prin lume, oamenii se entuziasmează foarte ușor, extaziază în jurul unor cuvinte pe care nu le înțeleg, vezi, sustenabilitate, reziliență și așa mai departe. E o altă idolatrie verbală și multe popoare cad pur și simplu în genunchi în fața unor astfel de expresii care dau bine, sună bine, dar când le pui sub semnul întrebării, dacă îi întreb ce înseamnă cuvântul, jumătate din academicilor nu o să spună ce înseamnă. Și am trăit o astfel de experiență. Eram la
la Viena, o întâlnire foarte sofisticată acolo cu oameni foarte importanți din Europa și din lume. Și discutau situația țărilor care n-au ieșire la mare. Cum pot fi ele ajutate prin transportul rutier să-și îmbogățească comerțul, schimburi de bunuri către țările care au ieșire la mare. Vezi Serbia, aici la noi România și așa mai departe. Era cazul Austriei. Și acolo o mega conferință cu tema asta a sustenabilității și toată lumea folosea cuvântul într-o repetitivitate exagerată, nu știi ce să mai... Am crezut că o să dispară din dicționar cuvântul, de ori l-am auzit atunci la conferința aia. Și mi-a venit și mie rândul, reprezentam atunci România, pentru că nu mai era nimeni din România. Și am zis, bun, am înțeles, vorbim de dimineață despre sustenabilitate, dar ce înseamnă cuvântul ăsta? V-a spus întrebarea, ce vrea să spună cuvântul? L-a lăsat o liniște, nu de mormânt, ci de, nu știu, de bac, ca la bac, s-a lăsat o liniște, că subiectul la care nu te așteptai, toată lumea a rămas. Dar ce înseamnă? Păi zic, ce se însemne? Ia uitați-vă, ce vrea să spună etimologia? Sustenabilitate. Din ce limbă vine cuvântul ăsta? Păi nu știu. Păi, zic, îl folosiți dimineața până seara, nu știți de unde vine, ce vrea să spună. Ce facem aici? Păi stați, zice, spuneți dacă tot ați început. Păi vă spun acum ce înseamnă sustenabilitate, de unde vin. Și ei vorbeau despre globalizarea sustenabilității. Altă chestie, o combinație din asta, globalizarea sustenabilității. Păi, dar l-ai băgat pe om în ceață totală. Ba globalizare, ba sustenabilitate, chiar că n-ai de înțeles. Și am luat-o pe rând, am desficat un pic firul în patru. Și, mă rog, în esență ne-am spus că sustenabilitatea este... Asta ce înseamnă? Înseamnă, pe scurt, înseamnă capacitatea unui lucru sau unui, mă rog, unui mecanism de a sta, de a rămâne în picioare. Că rădăcina e sta. De a susține, de a sta... De aici vine și stat, ceea ce stă, nu cade în timp repede. Deci niște mecanisme sociale care reușesc să depășească anumite intervale istorice. Asta e sustenabilitate, că ea producție, că ea societății și așa mai departe. Dar pe scurt e vorba de un mecanism de echilibrare. Și e foarte interesant să trebuie dată definiția asta, pentru că dacă nu se dă, ea devine, cuvântul devine ideologizat și devine limbă de lemn. Exact, caută alte conotații decât cele naturale. Lor însemna orice, corect, ai surprins perfect. Orice, dacă nu le spuneai ce înseamnă, pentru ei însemna tot. Orice, putea spune acolo, sustenabilitate înseamnă avion cu motor, da, înseamnă. Deci erau, în fine. Și apoi despre globalizarea sustenabilității, păi aici știți, există o carte scrisă de un profesor american, care se cheamă Globalizarea nimicului. Și chiar așa se cheamă, globalizarea nimicului. Zic, asta și facem noi astăzi, globalizăm nimicul. De dimineață până seara vorbim despre sustenabilitate. Îți dai seama ce reacție a fost în sală, de necrezuri. Dar în pauză am avut doi vorbitori care m-au interpelat. Unul era un profesor de pe la, cred că Harvard, nu știu unde era, care mi-a cerut cartea, Globalizarea nimicului. Și nu știa de azi, vedeți, am găsit acolo la biblioteca dumneavoastră, fără probleme. E foarte importantă globalizarea nimicului. Ce înseamnă? Înseamnă nimicul este tot ce nu-i făcut de om. Deci ce nu-i făcut de mâna omului se cheamă nimicuri. Nimicuri făcute de roboți. Deci noi, toate nimicurile sunt făcute de roboți. În care nu intră nimic uman, nimic din vocație umană. Și toate celelalte sunt făcute de mâna omului sau cu contribuție, inventate de om și așa mai departe. Chiar dacă parțial omul, parțial robot. Globalizarea nimicului era globalizarea unei industrii de tip inteligență artificială care creează pe bandă carne de care vrei și de care nu vrei, orice. Cam asta era discuția asta în 2014, dă seama, cu ceva ani în urmă. Și că lucrurile merg întotdeauna pregătite. Și exact. A doua persoană care a venit, un domn foarte, un bătrânel foarte interesant, așa, în felul lui, mi se adresa în limba engleză. Discursul a fost, bineînțeles, în limba conferinței de acolo. El vorbea cu mine în limba engleză și mă uit așa la el, la ochii lui și zic că sunteți din România, îi spun în limba română. Și el zice, da, de unde ești? Zic, mi-am dat seama după ochi. Zic, eu îi cunosc pe român după scripirea din ochi. Da.
Da, mi s-a întâmplat de-a lungul călătoriilor să-mi dau seama de români de la distanță, nu mai e sclipirea, și nu mai de români, ci de ortodoxi. Ortodoxi prin faptul că se împărtășesc ca o sclipire a privirii pe care nu au ceilalți. Oamenii nu găsesc sclipirea asta. Este o lucrare, o liberire harului în ochii lor. Ortodoxi și împărtășiți, ceilalți nu au. Din ce am văzut eu de-a lungul aproape 10 ani de călătorii. Și în cazul lui avea așa o sclipire, dar nu profundă, și totuși avea o sclipire și îmi zice, da, îmi răspunde în limba română și îmi zice că el este redactorul șef al unei reviste globale despre sustenabilitate și mă invită să scriu la revista lui, văzând că știu cu ce se mănâncă sustenabilitate. Dar când m-am uitat și eu pe cartea de listă, mi-am dat seama cine era el și ce hram purta la mega conferința respectivă de acolo și am înțeles și cine se ocupă de aceste concepte, sustenabilitate, inteligență artificială, sunt cei care guvernează know-how-ul și care au foarte mulți bani pe care investesc. Ei se ocupă de tot ce înseamnă revoluție și verde și albastră și tricolore. Da, știu că asta cu sustenabilitatea, dacă nu mă înșel, e împins în politica globală prin anii 70 de Clubul de la Roma, care folosea teza asta cu limit of growth, limitele creșterii, și venea dintr-o teză maltusianistă, dintre asta de limitare, cu resursele limitate, povestea, da. Adică au o ideologie, când ei, cuvintele nu au mamă și tată, sau ideile au mamă și tată, dacă vin de la Clubul de la Roma cu guvernare globală și celelalte, și sunt preluate astăzi, bineînțeles, peste tot, la Davos, la toate astea de distracții. Da. Aș vrea să mai spun, pentru că acum am ocazia, nu, eu nu vorbesc neîntrebat, sunt un om nu plimbat, ci foarte plimbat, și nu m-am plimbat prin aeroportul, ci prin locuri foarte, foarte importante, sus, foarte sus, adică de very high level. Și când zic asta, spun de delegații care blocau jumătate de oraș, chestii din astea, adică nu glumesc. Așa a fost partea din biografie. Și ce am observat, spun pentru că poate ne aude cineva. Dumnezeu lucrează prin oameni simpli, lucruri foarte mari, simple, adică n-au funcții mari, n-au... Iar oamenii mari adeseori sunt niște marionete incredibile. Am avut ocazia să stau foarte aproape de o mare personalitate a lumii. Când zic foarte aproape, foarte aproape, adică în acea sală, la masă și așa mai departe. Deci un om care avea lumea la picioare. Ei, omul acesta era un pensionar, un bătrânel, și în momentul în care a trebuit să țin un discurs, mi s-a pus discursul în față de către niște tinerei, apropo, și ne conduce bătrânedul. Da? Da. Și aici vreau să fac o paranteză. E aceeași poveste, ce spun acum este aceeași poveste cu resetarea. Bătrânelul de la Davos, bătrânelul de la Forum, este o păpușă. O păpușă. Omul este o păpușă. Trebuie să înțelegem foarte bine. Deci un actor. Una în spatele lui sunt cei care coordonează și conduc. Deci lucrurile astea n-ai cum să le înțelegi pentru că nu trăiești evenimente. N-ai funcționat la întâlnirile astea de tipul ăsta și n-ai de unde să le știi. De la televizor lucrurile par altfel. Ei sunt în prim plan, parcă sunt cei mai importanți. Nu, realitatea e completamente diferită. Și așa că și în cazul celui de la Davos și în cazul acesta, de la ONU, că era vorba despre secretarul general al ONU, lucrurile sunt totalmente diferite. Și mai spun un lucru, deci trebuie să avem, când ne auzim vorbind și așa mai departe, să nu ne îngrijorăm din prima. Ei sunt genul de oameni care azi spun una, mâine spun un contrar, și așa mai departe. Cum îi se pune în față? Da. În al doilea rând, trec un pic de la ce am spus mai devreme, la legile care dau. Văd că oamenii sunt foarte îngrijorați când apare o lege. O lege care este în stare să ne transforme, nu știu ce, să ne facă. E adevărat, legile, dacă ar fi aplicate, ar reuși să facă lucrul ăla. Pentru că ele de asta sunt legi, ele coordonează niște
dar din experiența de peste 10 ani în domeniul Parlamentului și a lucrurilor cu legile la nivel național și internațional, am văzut că în primă fază se creează un baz să facem, să introducem, uite, niște schimbări, niște reforme, și ca prin minune, la un moment dat, când ar trebui să se aplice, se întâmplă ceva, mereu mă uit la lucrul ăsta. Deci eu am 6 ani de lucru în Parlament și vreo 5 ani de lobbying la Bruxelles și am văzut multe legi, am citit multe drafturi de legi. Nu se întâmplă ca legea aia din forma aia să ajungă la final să fie aplicată așa cum credem noi sau cum ne sperie pe noi legi. Trebuie să avem oarecare răbdare. Asta înseamnă că trebuie să fim de plastilină și să așteptăm să facă ce legi vor împotriva libertății, împotriva adevărului, împotriva vieții, dar nici groaza să pună stăpânire pe noi, că ne pierdem rațiunea, ne pierdem luciditatea. Și aici e. Deci suntem atenți și la aspectul ăsta. Deci avem pârghie. Dumnezeu ne-a dat aici, ne-a dat și în inimioară suficient ajutor. Aici neuronii sunt legați, doi neuroni, 10.000 de legături între ei, înmulțește 10.000 de legături, ori 100.000 de miliarde ce e aici, capacitate imposibil de imaginat. Așa este, un mesaj foarte bun ăsta pe care l-ai zis acum, cu că au fost foarte multe disperări în spațiu public cu diverse legi, diverse proiecte de... Eu nu cred că, nu mor caii când vor câini și nici nu cred că lucrurile stau chiar așa. Eu cred că există o rezistență umană foarte puternică în România, umană, dacă ar fi doar dimensiunea asta să o vedem. Asta s-a văzut la rata foarte mică din țepări, care ea oficială e foarte umflată în pandemie, dar mai există o rezistență spirituală în România care e dată de mormintele oamenilor care au rezistat, a sfinților care păzesc aceste... Da. E vorba de sânge vărsat de sfinți pe aceste teritorii care au supraviețuit inclusiv fără statalitate sute de ani. Nu trebuie să ne speriem, suntem aici de multă vreme, ne ocrotește Dumnezeu și avem suntem de partea cea bună a istoriei, trăind în corabia lui Dumnezeu. Și cred că asta trebuie să ne dea curaj și încredere să ne lucrăm vocația, să ne lucrăm lucrurile noastre, exact, care ne țin de noi, da. Aici este, da, și după cuvântul de azi al Evangheliei, da, vezi cum zice, păsările n-au nevoie, au, primesc de toate. Omul nu primește de-a gata mâncarea, nu, așa, numai cel care se roagă în pustie primește hrană de la îngeri, că așa e rânduiala la Dumnezeu, la unii sfinți, dar noi primim darurile, ni le dă Dumnezeu, ne dă sănătate, ne dă viața, ne dă prietenii, ne dă familie, ne timp pentru pocăință. Deci toate astea sunt la îndemâna noastră și eu cred că starea asta trebuie să fie o stare de echilibru în care și rațional și duhovnic trebuie să facem tot ce e bine pentru noi și pentru ceilalți. Și asta înseamnă vocația. Îl iei în inima ta pe semenul tău. Că e elev, că e pacient, că e ucenic pentru preot. Da, trebuie să avem bucuria. Evanghelia de astăzi încheie, spune de grijile lumii și apoi în final dă soluția celor care vor să spune, căutați întâi împărăția lui Dumnezeu și dreptatea lui, adică împlinirea tuturor în viața ta, tuturor poruncilor lui Dumnezeu, și celelalte se vor adăuga vouă. Deci nu vă speriați, nu vă temeți. Și dacă zice Dumnezeu asta, e clar că așa stau lucrurile. Da? Iată ce ne-am întors la momentul de început. Mă bucur mult că am discutat un pic în seara asta. Bucurii și mulțumiri tuturor pentru atenție. Da.
Salutări tuturor, mulțumim celor care au avut bunăvoința să ne scrie câte ceva, să trimită o încurajare, un comentariu, o întrebare. Și ne bucurăm dacă au fost de folos, cât de mic, poate un cuvânt, poate o vorbă, poate mai multe. Și Daniel, mă bucur grozav că ne-am trimis și a fost o bucurie. Vă mulțumesc și vouă și tuturor. Da. Seara bună, domnule.